Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh la la, boom baby, suntem live, seara de cripto, episodul 19 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, Jerome Powell la datorie, deoarece o să vorbească cică în aproximativ 40 de minute. Acum nu știm dacă o să fie undeva pe internet această intervenție a lui Jerome Powell, dar dacă este o să o analizăm, deoarece e important de văzut ce va zice Jerome Powell după ce s-a întâmplat până acum, desigur cu
Donald Trump. Donald Trump și războiul lui cu tarifele care continuă destul de puternic, deoarece în noaptea care a trecut Donald Trump a mai pus niște tarife pentru China. De data asta a pus 245%. E ca și cum se trezește dimineața și zice ok, hai să vedem pe cine mai punem tarife astăzi. China, că pe restul le-am anulat. Dacă ar trebui să citească o carte, nu ar trebui să fie Principele de Machiavelli, probabil pe aia n-a citit, ci a citit The Art of the Deal. Deoarece în Principele de Machiavelli, acolo dacă citești cartea, Trump cam face toate greșelile posibile și imposibile, spre deosebire de Xi, care probabil Xi al Chinei, da, care probabil a citit cartea respectivă și acum doar stă și așteaptă și nu face absolut nimic. Acest război este în continuare acolo. Întrebarea este dacă se va ajunge la un deal sau nu. Dacă Statele Unite vor ajunge la un deal cu China, va fi foarte important asta, deoarece atunci probabil și bursa va urca și probabil și cripto va urca. Putem să ne uităm, Bitcoin va la 85.000, încă arată destul de juicy, încă arată destul de bine în regiunea asta de aici, spre deosebire de altcoin-uri care destul de slab, mai ales după ce s-a întâmplat cu Mantra și vom vorbi, a picat undeva la 90%. 90% doar în câteva minute și acum dacă te întreb care e diferența între Mantra care a picat 90% în câteva minute și Manta, de exemplu, care a picat tot 90-95%, dar în vreo 5 luni de zile, e bine, nu prea e o mare diferență, dar o să discutăm imediat, să vedem ce s-a întâmplat și de ce cei de la Mantra probabil au ales o altă direcție. În loc să dăm pe 5 luni, am zis, bă, mai bine dăm în 2 minute și scăpăm și ne ducem cu toți, ok? Bun, o să discutăm și despre asta. Aurul face all-time high după all-time high. Pare că în sfârșit este anul lui Peter Schiff. Peter Schiff, care știm foarte bine, nu-i place de Bitcoin absolut deloc sau destul de puțin. Mai are și opinii destul de decente despre Bitcoin câteodată, dar îmi pare că ăsta este anul lui și chiar postase mai devreme că domnule a făcut 15%. Bravo Peter Schiff, după o așteptare de 15 ani ai făcut 15%, ceea ce este incredibil. Multe de discutat, desigur războiul ăsta între China și Statele Unite e important, deoarece chinezii acum atacă pe TikTok. Deoarece TikTok-ul este al lor. Și acolo foarte mulți influenceri, mai ales locali, da, influenceri locali din China, arată cât costă produsele respective când ele se fabrică. De exemplu, de la Louis Vuitton, da, cât costă un Louis Vuitton fabricat în China, deoarece mulți fabrică acolo în continuare și cât îl vinde Louis Vuitton, nu știu, o gentuță, da, să vinde cu 30.000, aia o fac cu 200, 300, 400, 500 dolari, în range-ul ăsta, undeva pe acolo. De la Adidas, desigur, care îi fac cu 10 dolari și în SUA să vinde cu 200 și în Europa la fel, 200, 300, poate chiar mai mult. Cumva îți arată un pic adevărul și tot ce se ascunde în spatele acestor prețuri. Desigur, companiile astea europene sau ale din SUA nu fac un profit extrem de mare, adică acel 50x, poate doar companiile astea luxury fac foarte, foarte mult, celelalte mai au și costuri de shipping, de unde să le pună produsele respective în depozite, depozitare și multe alte chestii. Dar cumva este un val pentru a contraataca faptul că, domnule, chinezii ăștia sunt foarte, foarte răi și noi aici le punem tarife, ceea ce vrea să facă Trump în momentul de față. Mai bine, în afară de Art of the Deal, cum am zis mai devreme, ar citi Principele de Machiavelli, deoarece ar avea probabil multe de învățat pe acolo. Vă salut pe toți, multe de vorbit astăzi. Știu că este și Real Madrid cu Arsenal și toată lumea vrea ca Real Madrid să se întoarcă de la 3-0, dar nu o să se întoarcă de la 3-0. Ok, bun, o să încercăm să terminăm spre 10 ora României, da? Destul de clar să vedem dacă îl găsim pe Jerome Powell acasă. Trebuie să-l găsim acasă, să vedem ce ne zice pentru mai, deoarece vine FOMC-ul. Da, Ethereum n-a făcut absolut nimic de când am avut ultimul live, tot în zona aia e, a urcat un pic peste 1600, bam, și a luat ciocan, n-a putut să închidă săptămâna peste 1650, a urcat un pic la început de săptămână și acum din nou în zona de jos. Bitcoin 85.000, un pic mai bine, ceea ce este ok. Bun. Cine este pe chat? Dacă mai e cineva pe chat, lăsați un comentariu. Bun, hai să vedem aici. Nebunie, magie și vrăjitorie, ca întotdeauna. S-au ars americanii cu China. Lăsați comentarii dacă sunteți aici pe chat, deoarece începem în aproximativ 10-15 minute să ne uităm și la piețe, să vedem ce se întâmplă astăzi, deoarece bursa era un pic pe roșu. Astăzi, da, nimic extraordinar, toată lumea așteaptă să vadă ce se întâmplă între China și Statele Unite. Desigur, japonezii au venit și au predat armele astăzi și în sfârșit un win, în sfârșit un ceva care Donald Trump
a câștigat, deoarece au venit ăia și au zis ok, hai să facem un deal, hai cumva să renegociem deal-ul precedent. De ce? Păi Trump le-a zis la japonezi, bă, dacă nu veniți să renegociați deal-ul, nu vă mai apăr și vă dau la chinezi, fix așa, adică dacă nu mai vreți asta, dacă nu vreți deal-ul meu pe care eu vreau să vi-l pun pe masă în momentul de față, vă tai apărarea și atunci sunteți de capul vostru. Ok, Japonia oricum știm că e pe primul loc la cine deține datoria SUA, deci e destul de clar. SUA nu poate să meargă fără Japonia și fără China, asta este clar. Economiile lor sunt foarte, foarte interconectate și vor rămâne interconectate o perioadă destul de lungă. De ce? Păi nimeni nu prea mai produce în momentul de față, în afară de chinezi care mai produc și ei ceva, nu, cu mânuțele lor. Cine mai stă să mai producă în 2025 ceva? Poate roboții, că oricum și chinezii tot roboți folosesc, dar roboții produc și ăia care mai sunt în economiile astea un pic subdezvoltate mai produc ceva. În rest, îți dai seama, generația noastră nu mai știe să producă absolut nimic. Dacă, nu știu, să faci una aia, să faci tu ceva cu mâine tari, să construiești o casă de la zero, îți dai seama generația viitoare, pentru că cumva nu mai este cerere pentru chestia respectivă, nu în societate. Și cumva oamenii uită să-și construiască lucrurile lor singure și atunci îți dai seama că stai după chinezi să vină să-ți dea chestiile. Era și un meme mai devreme că îi zicea Trump Lucy că n-ai cărțile și zicea, bă, cărțile sunt în China, apropo, deci cărțile alea de joc tot în China vin, totul e din China. Noi mai vorbeam de ceva timp de China și de Statele Unite, cum China vine din spate de Ray Dalio, cum pare că are dreptate în momentul de față. Bun, salutare, stăm aici unde să ne ducem, exact, bun, vom avea un pump puternic dezvoltat, zice Robert Mihai, pare că așa arată lucrurile, dar nu știu niciodată cu Trump, adică nu știi ce nebunii mai face. Am văzut că se răzgândise în materie de semiconductori. A zis semiconductorii nu mai intră. Nvidia a urcat, toate astea au urcat și pe urmă, după weekend, a zis, băi, n-am zis asta. Deci după weekend, după ce lumea a zis, gata, mă, pe semiconductori nu mai pune acele tarife. A urcat Nvidia, a urcat toate astea. Pe urmă, luni a zis, unde? N-am zis eu așa ceva. Acele tarife vor intra într-o gamă de tarife separate care vor fi doar pentru partea asta de partea de semiconductori. Deci e o harababură totală, nu știi ce face azi, ce face mâine, ce spune azi, dacă mai ține mâine, Donald. Adică nu știi, pur și simplu e o confuzie destul de mare și confuzia asta sigur nu place piețelor, niciodată nu le-a plăcut confuzia, plac lucrurile clare, măcar de știam claritate. Nici acum nu avem claritate ce o să facă Trump în, nu știu, 3 luni. Am avut o știre că Uniunea Europeană va negocia cu Statele Unite și am auzit niște știri de acolo că n-ar merge extrem de bine momentan negocierea. Acum, de ce a zis Uniunea Europeană că vrea să facă acel deal cu China pe mașinile electrice? Cred că mulți dintre voi v-ați spus întrebarea asta, bă, ăștia din Uniunea Europeană sunt proști. Dacă dau drumul la companiile chinezești, la BYD, la NIO, la toți ăia care de acolo și stau în China și au niște produse foarte, foarte bune comparativ cu ce vezi aici, ca și preț, ca alte lucruri, dacă îl dai drumul la alea fără tarife, nenorocești toată piața de electrice din Uniunea Europeană. Am înțeles că vrei cumva să contraataci cu ce face Tesla și să bagi cumva bățul cu Tesla, dar nu poți să faci asta. De ce a făcut asta Uniunea Europeană? Ca să arate lui Trump, bă, uite, noi ne apropiem de China dacă nu stai cu minte și, desigur, când se duc la negocieri, o să fie parte din deal. Adică Uniunea Europeană zice, ok, avem cu China nu știu ce, și Trump zice, păi nu, ca să facem deal-ul trebuie să renunțați la asta și probabil va renunța, cum și japonezii vor renunța la multe investiții în China în perioada viitoare și tot așa. Deci o chestie de negociere. Uniunea Europeană a zis asta, nu cred că va merge cu ea până la capăt, că își va distruge economia proprie de mașini electrice, dar a făcut-o pentru a negocia cu Trump. Acum, nesigur, vom vedea și acolo cum va arăta o negociere și dacă vom ajunge la tarife zero de ambele părți, ceea ce ar fi grozav. Numai că Trump, desigur, zice că noi, europenii, l-am furat, domnule, și o să ne uităm la niște băi, l-am furat noi pe Donald Trump, îți dai seama, cu mașinile alea foarte bune, cu Chevroleturile lor din Statele Unite, cu mâncarea, nu vor ăia să ne ia puiul, am mai vorbit. Păi ce să facem, cu mâncarea voastră? Că n-avem nevoie de ea. Ne uităm la cetățenii americani, adică ne uităm la ei,
n-ar mai încăpe aici pe live-ul ăsta, adică n-ar mai fi aici loc ca să vină câțiva cetățeni americani, deoarece înțelegi ce vreau să zic. Deci nu vrem produsele lor în niciun caz, deoarece nu au un standard foarte, foarte bun. Lăsați comentarii pe chat, schimbă tricoul următorul live, dacă pompează piața, vine Paștele, nu măcar de Paște, măcar de Paște să ne lase în pace Trump, măcar să ducă să culce un pic de Paște, să zică am luat lumină, toate astea, bam, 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 cumva să ne lase în pace, să nu mai auzim de el o perioadă și probabil piețele vor urca înainte de Paște și după Paște, de obicei sunt perioade destul de bune. Și cred că asta se va întâmpla dacă cumva de Paște. Ar fi frumos un deal înainte de Paște între China și Statele Unite, n-aș zice nu, am văzut că și chinezii acum zic dacă vreți să facem un deal, cumva mai lasă la ego ăsta, mai lasă la aceste declarații foarte, foarte nasoale pe care le-a făcut și J.D. Vance, DJ-ul, le-a făcut și DJ-ul, a zis, băi, chinezii sunt niște peasants, adică îți dai seama la ce nivel vorbește J.D. Vance, la un nivel foarte slab, adică nu prea poți să vorbești, băi, sunt chinezii niște peasants, chinezii ei sunt de 5.000 de ani, adică societatea lor e foarte, foarte veche aici, nu compar cu Statele Unite care s-a înființat în 1778, adică înțelegi ce vreau să zic, nu poți să compar la nivel de societate. Chinezii stau aici de lumea și pământul, știi? Când a fost aurul prima dată înainte de aur era un chinez. Când te duci în vacanță, ce vezi prima dată? Nu vezi, mamă, mergem pe munte, mergem nu știu ce, prima dată vezi un chinez. Și asta trebuie să zică despre societatea lor. Bun. Vând ouă proaspete să mai iau niște ETH. Paște fericit pentru toată lumea. Nu cred că ne auzim duminică pentru că este zi sfântă și trebuie să stați cu familia. Desigur o să dau probabil un tweet pentru comunitate și niște gânduri bune de Paști, dar trebuie să stăm cu familia, mai ales că este ziua de Paști duminică, deci nu o să avem live. Următorul live o să fie săptămâna viitoare. Sperăm și Trump să ducă acolo măcar la golf, știi, în loc de mingile de golf să pună niște ouă, știi, bam, bă, de ce nu se duce mingea asta? Bun. Mai departe, vânduri zici de pădure, accept plata în ETH. Păi dacă accept plata în ETH, acum e 1500, mâine 1000, ce faci mai departe? Cum mai trăiești? De Paște o să ne dea linie la ouă aici. Bun, lăsați comentarii pe chat deoarece le citesc în momentul de față. Vedem Igol la 150. Momentan să vedem unde este subsolul la Igol și apoi vedem dacă ajunge la 150 sau 100 în regiunea respectivă. Când va veni zona de hype, va ridica tot, inclusiv e-gold-ul, dar mai e un pic până acolo. Facem boom sau boc? Imediat discutăm, ne uităm pe grafice și analizăm, desigur ca de fiecare dată, lucrurile n-arată rău, adică n-arată rău momentan, mai ales după dumpul de ieri, chiar făcusem o postare pentru patroni și pentru membrii de pe YouTube, că mă așteptam să testăm 83.000, dar mă aștept în continuare ca lucrurile să meargă destul de pozitiv de aici, măcar în aprilie, probabil mai, și vedem dacă mai retestăm. Am o teorie în legătură cu ce vom vedea în piețe în perioada viitoare. E posibil să mai fie o sperietură, ceea ce ar fi normal să fie. Adică la bursa americană să vezi, poate o urcare, ai zona aia de, nu știu, 5800, 5900, depinde, și apoi să retestezi poate low-urile încă o dată pentru o ultimă sperietură, poate cine știe un low un pic sub precedentul, ceea ce ar face mult sens din multe perspective în mai. Și apoi să mergi în sus spre all-time high. Ar face un sens foarte, foarte bun. La fel și la Bitcoin poate să retestezi low-urile după ce se testează, poate 88, 90, 93, din nou să retestezi low-urile înainte să mergi peste 100.000 și all-time high. Ar face foarte mult sens acea mutare, dar discutăm imediat despre ea. Discutăm imediat despre mutarea respectivă, ce ar putea urma în perioada viitoare, dacă altcoin-urile mai au vreo perspectivă. Apropo, nu știu dacă v-ați uitat, altcoin-urile vechi, de exemplu NIO, Guess și cealaltă din 2020-2021, vechi uitate, Bell, pe care poate mulți dintre voi nu le mai țineți minte, au început să pompeze, unele au făcut aproape și all-time high în 2 candele de 2-3 zile. Deci din nou, probabil asta o să vedem și în secțiunea în care lucrurile vor veni spre zona aia de hype foarte, foarte mare, ceea ce e inevitabil. Acum când se va întâmpla, dacă cumva se pupă o cotere de dobândă, dacă, asta rămâne de văzut. Dar cum se va întâmpla? Istoric, de obicei se întâmplă în 3-4 săptămâni în care ai 3-4 candele foarte, foarte mari, rapide, iar dominanța îți pică în cap într-o lună, de exemplu acum e la 64, ar putea să spice înapoi în zona de 40-45 în 2-3 săptămâni. Istoric așa s-a întâmplat, dar ce nu-ți dă șansa de poziționare, odată ce alea urcă foarte rapid și cumva te forțează cumva să cumperi sus, ca de fiecare dată zici, mamă, am ratat trenul, mamă, dacă luam, dacă făceam, dacă trăgeam. Ne uităm imediat.
Și o să analizăm dacă mai e posibil vreun raliu al acestor actori vreodată în viață sau o să îmbătrânim aici, o să-mi crească barba până aici, o să fie foarte, foarte lungă. Știi că e băiatul ăla de la Manchester United care nu știu ce a zis, un fan de la Manchester United a zis că bă, nu mă tun până când United nu câștigă, nu știu, 5 meciuri la rând. Cât credeți că are părul acum? Păi atâta, deoarece United n-a mai câștigat 5 meciuri la rând, cred că de vreun an jumate, ceva de genul ăsta și nu cred că o să câștige, probabil, nu știu, ceva meciuri amicale ar putea. La fel și noi aici, pe partea asta de altcoin-uri, bă, vine altcoin, ne lăsăm barbă până aici, crește până aici, cum și-a lăsat acum Gigi Becali, a zis că nu și-o mai taie niciodată barba, nu știu dacă a zis că își lasă barbă și o tunde și o lasă până aici, așa ajungem și noi, dacă îmi las barba acum, cred că ajungem până aici, până vine zona de altcoin season. Vedem, zic în Sync la 1, să știi că zic că Sync are cel mai bun tech, cel mai slab tokenomics sau printre cele mai slabe tokenomics-uri și problemele pe care le-au avut ieri, în care 5 milioane de dolari în token s-au evaporat, care erau banii pentru airdrop, deoarece nu știu ce au făcut ei. Prin contractele alea a fost compromis un contract al unui admin care bam. Chestii shady din punctul meu de vedere, la fel ca la Mantra, domnule, că n-a vândut echipa, n-a făcut dar n-a adres. Dar atunci cine? Dă seama că s-au făcut niște ordere OTC, s-au vândut niște OTC și ei care au luat OTC-ul, bum, au dat cu el în jos. Nu, în loc să vândă 5 luni, cum s-a întâmplat la Manta, de exemplu, au zis, bă, mai bine ținem tokenul sus, că era destul de ciudat, bă, toată pică în afară de Mantra, era destul de clar că ceva acolo este shady din punctul ăsta de vedere, ok? La Mantra. Și a picat 90% cât a picat Manta, de exemplu, și Dim și altele în 5 luni de zile. Măcar aici zici, bă, măcar a ținut, măcar ți-a dat o șansă să ieși mai sus la Mantra. Adică Mantra nu era de cumpărat în zonele alea în niciun caz. Okay? Bun, mai departe, nici nu se mai tunde vreodată, asta zic. Ce alegi, ARB sau TIA? ARB din nou pe zona de real world, astăzi mă uitam mai devreme, este din ce în ce mai top, adică are miliarde blocate în protocol și value și toate cele. Tokenomics-ul din ce în ce mai slab și la ei, sau era oricum slab și înainte. TIA la fel, destul de slab. A zice că ambele au anumite chestii, TIA este pe un layer 1, Arbitrum este pe un layer 2, deci cumva diferențe între cele două, eu le dețin pe amândouă. Acum vedem care dintre ele va performa. Măcar dacă performează una dintre ele, e ok. Adică dacă se duce Arbitrum la 2-3, ar fi perfect. Dacă se duce TIA în 20 plus, din nou ar fi perfect. Adică nu trebuie să se întâmple amândouă. Dacă se duce măcar una în zona respectivă, ar fi perfect. Bun. La cât am acumulat? Bun. Ai văzut că se lansează XFI token. Da, intrați la ei pe pagină, la XFI și o să aveți acolo toate detaliile. Bun, trebuie să ridice cineva ștacheta pentru România, sperăm să fie ei, deoarece ne uităm la proiectele astea românești, în afară de Elrond, care s-a dus foarte, foarte sus, restul n-au dovedit, dar măcar există un business în spate în ceea ce privește XFI, adică au cumva revenue care poate să-l folosească și acest business de exchange-uri cumva a mers foarte, foarte bine. Dacă te uiți și la KuCoin, dacă te uiți și la Binance, dacă te uiți și la toate celelalte, măcar, bă, ai ceva în spate, ai revenue, poți să te uiți la chestii, la Trusty, la altele mai greu, adică să vezi anumite zone. Deci exchange-urile oricum au mers bine, vezi că Binance a ținut și excelent și BNB-ul s-a ținut excelent. Binance care a picat la fel și cu Coin pentru că ceva probleme cu AWS-ul se întâmplă. Asta se întâmplă destul de des, s-a mai întâmplat și în trecut, din nou toată lumea s-a panicat. Na, ce să faci? Bun, ETH la 700-800. Nu e imposibil, imposibil nu este nimic, știi cum e, dar din nou ETH și în sfârșit este într-o zonă de value din nou, pentru că am început din nou să acumulez. Când a urcat în zonele superioare nu m-am atins de ETH. Acum când a picat înapoi sub 2000 și mai ales când s-a dus la 1500-1700, din nou cred că este într-o zonă de value ETH aici. Cât va sta în range-ul ăsta și ce se va întâmpla, asta îți dai seama că e foarte greu de decis. În trecut a stat mai puțin, adică și-a făcut mutările mai rapid, și-a făcut reacumulările mai rapid. Dar din nou vine într-o regiune de reacumulare. Și pe ce ai putea paria altceva? În afară de Ethereum, poate Solana, dar Solana și-a făcut deja mutarea, știi ce zic? Ethereum în continuare destul de mare, numai că hate-ul e destul de mare, inclusiv la Vitalik care era printre cei mai iubiți oameni din cripto. M-am uitat acum pe Twitter, nu știu, duse un comentariu, cred că la una Tiffany, care Elon Musk vrea să o lase gravidă sau ceva de genul ăsta și era o postare pe Polymarket că domnule rămâne gravidă, nu rămâne gravidă. Și era și Vitalik acolo în comentarii, a zis că nu e ok, că
că astea sunt chestii de privacy, că bla bla, și jos unul i-a zis, astea sunt problemele tale, cred că Gaines i-a zis sau ceva, astea sunt problemele tale în momentul de față, că nu știu cine aia și-a pus pe internet dacă e gravidă sau nu, treci la ETH, știi ce zic? Adică Vitalica trebuie să muncească 24/7 ca un salahor la ETH și altcineva nu, știi, să nu mai aibă și el niște timp liber sau ceva de genul ăsta. Deci hate-ul este la un nivel foarte, foarte mare. Între timp ETH construiește ecosistemul, merge foarte, foarte bine. Problema lor e cum îmbină toată povestea, cum îmbină, de exemplu, Arbitrum, cum îmbină ZK Sync, cum îmbină toate layer 2-urile astea în sfera principală cumva, ca utilizatorul să nu vadă, știi, ce folosește, să fie destul de seamless, să fie destul de clar, destul de rapid și să scaleze și layer 1 în final, știi? Și asta probabil este planul pentru următoarea perioadă. Da. E mai greu. Acum am văzut că pe DEX-uri, pe tranzacționare, Solana din nou a trecut pe primul loc peste ETH, dar ETH, dacă iei doar ETH, e undeva la, nu știu, ETH are 14,9 miliarde pe DEX-uri în zona de tranzacționare, iar Solana are undeva 15 miliarde. Dar restul nu le pui, nu pui Arbitrum, nu? Arbitrum care are și el acolo, nu știu, 5-6 miliarde, nu pui Optimism, nu pui ZK Sync, nu pui Base, nu pui... Astea sunt toate ETH, tot de ecosistemul ETH țin, știi ce zic? Numai că vedem acum cum se îmbină povestea. În continuare cred în ETH și îți dai seama că multă lume nu mai crede în momentul de față, ceea ce este excelent. Adică ești în zona aia în care prețul coboară și tehnologia urcă. E ce vrei să vezi. Acum, desigur, mai e și teoria că, domnule, ar fi Nokia, ceea ce nu prea are sens din multe perspective să fie ETH și Nokia, deoarece Nokia n-a mai venit cu nimic, n-a mai construit, n-a mai făcut, n-a mai dres. Și au venit unii mult mai mari. Adică Solana ce a făcut? A făcut un casino la urma urmei. N-a făcut nimic altceva extrem de peste, plus Solana e foarte centralizat. Adică e foarte centralizat, extrem de centralizat peste ETH, care în sfârșit se descentralizează. Și ETH a fost centralizat în trecut, a avut destul de multe probleme și acum tinde spre descentralizare. Ați văzut Vitalik în ultima postare că vrea să facă privacy, ceea ce este bine. Eu v-am zis, urma asta de, nu știu, de Bitcoin, cum a început ea cu Cypherpunk, a rămas în Vitalik. Ați văzut la Bitcoin maximaliști ăștia de acum, nu vorbim de protocol, vorbim de Bitcoin Maxi. Bă, când Trump a luat-o pe arătură, mulți Bitcoin Maxi n-au mai zis nimic, pentru simplu fapt, domnule, că Donald Trump a făcut această rezervă de Bitcoin. N-au mai zis nimic, adică, domnule, zbune tarifele și mă refer la Pomplianu. Adică, înțeleg, ești pro-Trump pentru că Bitcoin, că toate astea. Bă, dacă când omul greșește, să nu cumva să-i dai și lui o palmă, adică trebuie, orice trebuie. Dacă omul a greșit. Trebuie să zici pe bune, adică ce încearcă el să facă. Plus Trump a zis ce ziceam noi în live-ul precedent, anume cu taxele respective. Deci Trump vrea să întoarcă în 1750-1800. Spre 1800, după ce s-a fundat Statele Unite. Atunci când aveau ei tarifele respective la whisky, v-am mai explicat data trecută. Deci el vrea să scoată taxa pe venit pentru americanii care câștigă sub, nu știu, 150.000, 200.000, dar pe de altă parte pune tarife. Adică cumva magicianul zice, bă, ăștia nu înțeleg asta cu tarifele. Ăștia cred că e de bine cu tarifele, băgăm tarifele, scoatem income tax-ul și ăștia sunt foarte fericiți americanii noștri. Da, domnule președinte, dar magicianul ce face? Magicianul ia într-o parte de în alta. Fix asta, face le jonglează, că altceva nu poate să facă, deoarece au nevoie de bani. De unde ia bani Trump, nu? Că asta de unde ia bani? De la alte țări, vin alte țări să dea bani la Donald Trump în momentul de față, așa, pe nimic? Nu cred. Bun. Etena cu probleme din Germania. Ce probleme are în Germania Etena? Nu știu, n-am văzut. Ce părere ai despre AITech? Am văzut că îi urmărești și tu. M-am uitat pe ei, nu știu, nu dețin. Adică n-am stat atât de mult să mă uit pe AITech să văd ce fac. Mai crezi în Phil? Eu îmi pierd încet încrederea. Nu dețin, nu am Filecoin, adică nu am Filecoin. Filecoin e foarte bună compania, e extrem de bună. Problema, tokenomics. Adică ei fac și profit pe stocare de date, adică fac și profit, numai că nu bagă deloc în token și asta poate să zică ceva, nu? De ce nu bagă și în token ceva pentru zona de Filecoin? Da, toate astea de date cumva au scăzut de la Arweave, care am deținut și încă mai dețin, am ceva poziție în Arweave, la Filecoin, la toate astea sunt importante pentru viitor, pentru stocări de date. Dar trebuie să te uiți un pic și la tokenomics, să vezi ce se întâmplă. Cred că vor reveni la un moment dat, dar nu știu dacă Filecoin va fi printre. Probabil va rămâne cât de cât importantă, dar nu știu dacă va mai avea urcări foarte, foarte mari. Din prisma tokenomics-ului foarte, foarte slab.
Ce părere de Ordi și Fet? Ordi a fost frumos la început, cu povestea respectivă cu Ordinals, dar s-a stins povestea pe Ordinals și nu știu dacă va reveni. Am zis, Bitcoin nu poate să fie DeFi. Adică Bitcoin e destul de clar că o să rămână store of value, o să fie aur digital, o să fie toate astea, dar nu poate să fie DeFi. Acolo e ETH, foarte greu. Partea de Fetch, da, Fetch își face ciclul normal, cu minus 80%, minus 90% și apoi din nou probabil o urcare pentru Fetch, dar n-a făcut nimic diferit față de dățile precedente în care a urcat foarte, foarte mult și apoi a avut minus 90% și apoi s-a reacumulat o perioadă și iarăși a urcat. Bun. Dai conferința lui Paul, dacă o găsim undeva, da, desigur, în vreo 10 minute cred că trebuie să fie. Bun. Când se oprește quantitative tightening? Cred că Jerome Powell să dea un hint în mai. Nu știu dacă taie sau nu, depinde foarte mult ce se întâmplă până acolo și dacă acest război al tarifelor cumva continuă destul de agresiv și cumva pune presiune pe partea de obligațiuni guvernamentale, deoarece acolo este problema. De-aia Trump s-a răzgândit, v-am și zis imediat, deoarece piața de obligațiuni era în cădere masivă, adică se vindeau obligațiunile foarte, foarte puternic și atunci n-a mai rezistat Trump. Desigur, eu înțeleg de ce. A fost sunat de Jamie Dimon cel mai probabil. Imediat cum Jamie Dimon a dat un tweet sau cumva a scris în presă, domnule, dacă nu ne oprim cu tarifele acum, în momentul ăsta, intrăm într-o mare, mare recesiune care probabil o să fie una foarte dură, de lungă durată și nu prea mai se poate, dacă mai continuăm o săptămână, două, nu cred că putem să dăm înapoi din zona aia de recesiune, atunci probabil Donald Trump a zis, bă, trebuie să foldez că n-am ce face. Deci l-a sunat Jamie Dimon. Ea are încredere în câțiva oameni acolo și când te sună Jamie Dimon, care e CEO la JP Morgan și te mai sună niște bănci, te mai sună niște fonduri care erau încăcat și toate astea, n-a putut, știi, să stea. N-a putut să stea pe mâna respectivă, că bluff-ul vrea să-l mai ține un pic. Clar că el nu se gândește, domnule, să țină tarifele astea, că nu e atât de retardat și asta am văzut că nu e atât de retardat, că poate să răzgândească. E clar că vrea să negocieze, de-aia și le-a pus sus. În arta negocierii așa, pui sus, zici cât vrei. Deal-ul ăsta 15 milioane, tu de fapt vrei 3 sau de fapt vrei 5, zici 15 milioane, ca apoi să negociezi cu ăla să revină la 5, exact unde vrei tu. Fix asta, da, negociază slab dacă mă întreb pe mine. Acum vedem în final, poate n-am dreptate și negocierea lui o să dea super rezultate pentru Statele Unite și o să fie din nou cea mai importantă țară și Trump o să fie aplaudat de toată lumea. Pentru piețe sunt absolut convins că va veni perioada în care o să-l aplaudăm din nou pe Trump, dar pentru partea economică rămâne de văzut dacă poate să le țină, că nu e atât de ușor pe cât crede el. Plus că zicea Trump în 2013, era un tweet de-a lui, eu vi-l povestesc, nu vi-l mai arăt, cred că e mai bine să vi-l povestesc. Zicea Trump, domne, că unii au chestii de high, adică chestii de adrenalină din alte chestii, nu știu, mașini, bla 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 bla, gambling, bla. Partea de adrenalină pentru el sunt big deals, adică big deals, știi? Adică deal-urile astea foarte, foarte mari. Ei bine, acum partea de adrenalină a fost una destul de mare, adică e un junkie, dacă e să o luăm așa, partea de adrenalină care are nevoie de adrenalină, dar nu i-a mers cum trebuie momentan. Vedem cum o redresează. Japonia trebuia să dea înapoi că n-avea ce să facă. Vedem și China. Și China probabil va ajunge la un acord cu Statele Unite, după cum am mai zis, dar nu știu dacă va fi atât de bun. Cu toate că Trump va veni și va zice, uite mă ce am făcut, ce am de rest. Bun. Ce părere ai de proiectul în care investește Nvidia numit Buy Tenova, unde a investit deja 15? Da, am văzut și eu că Nvidia investește mai multe companii de AI, de inteligență artificială și multe alte chestii, semiconductori, unele mai micuțe și alte chestii. Am văzut, n-am analizat foarte atent compania, îmi pare foarte, foarte cunoscută, știu că mă uitam pe ce investește de la Nvidia, dar în unele investesc, în unele ies, din câte am văzut cei de la Nvidia. Mâine foarte probabil o să vină un video pe acțiuni, undeva pe la ora, nu știu, 6-7 seara, rămâne de văzut. E aproape gata și o să vină pe acțiuni. Nu o să fie pe acțiuni gen Mag 7, adică investim în Mag 7, adică în Microsoft, în Tesla, în Apple, în astea. Nu, o să fie ceva un pic mai nișat, să zicem așa, pe partea de investiții. Mâine e foarte, foarte probabil să fie postat. Mâine seara. Bun,
Mai departe, pe Zechesing a fost mare hack ieri, da, am văzut token de contractul de airdrop alocat, da, mi se pare ceva ciudat acolo, deoarece ei nu pot debloca până în iunie monedele alea și imediat a venit un hack, adică mi se pare ciudat, plus că ei de la început au mai dat greș la nivel de comunitate, deci cum au managerit comunitatea a fost un haos, foarte, foarte mare haos pentru Zechesing de la început, din day one, deci nu știu ce să cred despre asta, la Mantra clar a fost ceva acolo, văzusem la Coffeezilla că venise ăla de co-founder sau founderul, nu știu ce a fost exact și zicea, domnule, că da, ce face, au fost niște vânzări OTC la un moment dat, că bla bla, clar că omul și-a scos niște bani, a dat mai departe și pe urmă a venit dump, că n-a mai putut să țină. Bun, că domnule, ne-au atacat exchange-urile, hai mă să o lăsăm așa, că toată lumea, când pică un proiect, toată lumea dă vina pe exchange-uri. Păi exchange-ul câștigă oricum, dacă prețul crește sau scade, tot câștigă exchange-ul, la fel ca BlackRock, dacă Bitcoin se tranzacționează în afară sau în BlackRock, o să ne uităm imediat și la zonele astea de inflow-uri și outflow-uri, tot câștigă BlackRock. Adică Binance e un fel de BlackRock, dar la tranzacționare de asta, criptomonede. Apoi nu interesează, sau KuCoin, sau altele, da? Toți dau vina, domnule, sunt exchange-urile care renorocesc, da? De când colo toți, de fapt, vor să vândă și nu mai știu cum să facă asta, gen prin OTC-uri, ca să nu impacteze prețul, dar la un final tot acolo ajung. Bun. Mai departe, vând mulți oameni care dețin DOT din această comunitate, am și o poziție mică în Polkadot, pe la 3,7 cred că am media, în care credeți că o să fie topul pe DOT? Eu estimez, păi da, 20-25, dacă vine bull mai sus de atât mai greu, deci mai sus de atât foarte, foarte greu. Bun. Ce păreai de Move? Move probabil va avea o mișcare destul de bună odată ce piața își va reveni. Bun, sunt minus 70% pe portofoliu, mai merită să cumpăr acum de acea sumă. Depinde cât este suma, depinde dacă poți să ți-o permiți, depinde ce deții. Dacă ai un portofoliu de high risk mare cu numai altcoin-uri speculative, da, și vrei să faci un double down, nu mi se pare o idee excelentă să faci double down, mai ales, adică să dublezi, adică să mai iei încă o dată, dacă tu nu poți să-ți permiți suma respectivă. Dacă e cazul ăsta, mai bine consolidezi anumite poziții în altceva care vrei să ții pe termen lung, dacă ți-ai dat seama că ăla nu e riscul tău pe care vrei să ți-l asumi și bagi ușor în celelalte. Asta ar fi. Nu e ca să fac financiar, dar asta își face în locul tău. Acum nu știu situația ta ca să știu să zic ce e de făcut în situația asta. Bun, la 23 da, vedem unde îl dă, putem să ne uităm aici că îi place lui Bitcoin îi place aici, putem să ne uităm 85.311 pentru Bitcoin. Arată binișor, a testat zona asta de 83.000, e foarte important să țină 83.000, să ziceam și ieri în Patreon și în zona de YouTube, în zona de membri, e foarte important să țină nivelul ăsta de 83.000 de aici. Doar ce sub zona asta, pe urmă, iar deschis poarta spre 78, în primă fază, sigur, 81.5, 81.4. Suntem și la ETH și în momentul ăsta un pic mai slab din nou aici decât Bitcoin. Nu ești în secțiunea respectivă de high risk a pieței, cel puțin asta ți arată ETH, ți-a spart regiunea asta de aici de suport în care a făcut mai minim în urcare. Acum ți-a făcut un minim în scădere aici, cel puțin pe time frame-urile mici, undeva la zona de 1553. E bine totuși că a ținut regiunea asta și imediat au venit buyerii. Pentru ETH și destul de simplu. Trebuie să închidă 1650, un daily, un weekly, ar fi perfect și apoi vedem regiunile astea superioare. Rămân la părerea în continuare pentru Bitcoin aici, că cel mai probabil vedem nivelul ăsta înainte de orice. Adică 88-92, poate chiar 92 plus aici pentru BTC înainte de orice. Adică înainte poate să retesteze low-urile. Aveam teoria respectivă care curge și pe bursă, e foarte, foarte probabil. Și daily-ul arată foarte, foarte bine aici pe Bitcoin, arată prea bine, așa e, arată prea bine, e la nivelul ăsta de rezistență aici, de linia asta de trendline pe care încearcă să o spargă de când a venit Trump. Fix pe 20 când a venit Trump a început downtrend-ul pentru Bitcoin, dacă vine să crezi așa ceva. În ce zice Jerry? Imediat ne uităm să vedem dacă vorbești. Watch live Jerome Powell on the state of economy, ok. Acum începe, cred, imediat ne uităm. Bun. Imediat ne uităm. 2 secunde. Imediat să găsesc aici să văd dacă e undeva. Jerome Powell live. Jerome Powell live. Îl văd aici pe CNBC. Pe CNBC. Așteptăm să vedem pe CNBC. Dar cred că îl dă și pe Bloomberg ar trebui. Bloomberg live. Imediat.
Imediat. often the people asking those questions are really trying to get at is an understanding Da, îl of the vezi și Fed's aici. willingness to Sperăm să audă intervene, bine. not just in any financial market like Lăsăm aici și așteptăm să vedem când vine Jerome Powell. Ar trebui să vină Jerome Powell curând. Bun, vedem dacă se mai întâmplă ceva aici. Mă uit să văd dacă mai e ceva, dar nu. Că United States has generated total of 21 de miliarde in tariff revenue. Ok, deci 21 de miliarde. Cică, dar o parte dintre ea cred că i-a dat înapoi, că pe acele tarife pe semiconductori, cică se dau înapoi. Parte din tarifele respectiv, nu știu, e o harababură totală. Și acum cine le plătește? Păi cine crezi? Companiile care le importă, aia plătesc, îți dai seama, care ulterior ajung la consumatori. Am mai vorbit despre asta. Bun, apropo de Donald Trump, a fost dat în judecată de statul California, sau o să fie dat de statul California, unde guvernator este Newsom. Și interesant, nu? Adică când un stat de-al tău, din Statele Unite, te dă în judecată, nu cred că ești pe drumul cel bun. Dar acum rămâne de văzut cum se va desfășura mai departe. Știm foarte bine, California este un stat democrat, adică în proporție foarte, foarte mare, ea votează democrați, mereu. Adică mereu, oricine ar fi, ea votează democrați. Nu știu dacă e atât de mare chestia că l-au dat ea în judecată, că era destul de clar că acolo se va ajunge, plus cine știe, probabil va fi și impeached, adică suspendat, cum a fost, de exemplu, Băsescu. Au mai încercat să-l suspende și în primul mandat. N-au reușit, acum foarte greu, deoarece republicanii au foarte mult și din Casa Reprezentanților, din Senat, ca să îl suspenzi ai nevoie de mai mult, iar republicanii nu o să se dea foarte mult cu democrații, cel puțin momentan. Vedem în câteva luni, dacă piețele rămân așa și situația rămâne așa, probabil se vor da, deoarece vin midterms undeva în octombrie-noiembrie și atunci au nevoie de voturi și atunci îți dai seama că economia trebuie să fie destul de bună. De asta e și chestia. Trump a făcut toată mutarea asta la început și trebuie să o rezolve rapid, trebuie să o rezolve până în iunie, din punctul meu de vedere, ca pe urmă să ai stabilitate pe vară și toamnă, deoarece pe urmă dacă n-ai stabilitate vară-toamnă, deja oricum oamenii sunt și mai nemulțumiți decât în mandatul lui Biden acum. S-au făcut studii. Biden de asta a pierdut alegerile, deoarece oamenii erau nemulțumiți de nivelul de trai. Erau undeva la 47% nemulțumiți, acum 55% nemulțumiți. Cumva nu poate să o ducă mult. Trebuie să facă deal-urile rapid, trebuie să încheie povestea rapid, că dacă nu și să prelungește mai mult pe toată durata anului, vor suferi și republicanii și atunci îți dai seama că ar putea fi suspendat de-a dreptul. Bun, vedem după midterms. Da, înainte de midterms ar trebui să soluționeze toată chestia asta cu tarifele și cumva lucrurile să fie așezate pentru o zonă de urcare. Și Jerome Powell să taie dobânda, probabil iunie, după cum am mai zis, e foarte probabil, dar vedem dacă taie și în mai, rămâne de văzut. Că oricum inflația am văzut că a picat. Inflația a picat, trueflation am văzut că este foarte, foarte jos, și era la 1,3, ultima oară 1,2%, adică e foarte, foarte mic momentan, iar șomajul stă bine, cumva te îndrepți spre soft landing în continuare, chiar dacă ești în situația asta foarte, foarte macro. Acum m-a sunat cineva, o cunoștință care de obicei mă sună când e panicată. Și mi-a zis: Daniel, vine cea mai mare criză de pe planetă. Și am zis: unde ai văzut? Și mi-a apărut un reel pe Instagram. Că intri până și pe Instagram, adică nu are treabă cu piețele financiare prea mult, adică nu are prea multă treabă persoana respectivă cu piețele financiare. Zic că i-a apărut un reel pe Instagram, dacă vă vine să credeți, adică nu prea ajung chestii acolo, că domnule, vine cea mai mare recesiune, cea mai mare criză. Și am intrat și eu să văd, bă, așa e. Au explodat vizualizările pe partea asta, cu criză, cu recesiune, inclusiv pe YouTube, e nebunie total. Și ce vine să cumpăr aur. Zic, bă, aur a urcat foarte mult, era cumpărat acum 2 ani dacă vrei să ții ceva în aur, cu 3 ani. Apropo, persoana asta m-a sunat și în 2020-2021 că vrea să cumpere grâu, că văzuse pe internet, nu mai țin minte unde văzuse, că domnule, e bine să cumperi grâu. Grâu era la all-time high istoric la în 2008, de unde nu mai atinsese. Și am zis, bă, s-a întors la domn, nu știu dacă, nu cred că e momentul acum, știi? Și am zis așa, mă, dacă tu mă suni acum, simplu fapt că mă suni, scad șansele foarte mult să vezi o recesiune foarte, foarte mare, deoarece aia când vine rapid, la fel ca Alcoin Season. Când vine rapid, îl vezi, nu mai poți să te pregătești. Adică s-a dus, odată ce ai văzut, bum, s-a dus, adică aia mare. Nu zic că nu suntem într-o mică recesiune în momentul de față. E foarte probabil, am văzut că și GDP-ul ar putea să fie în scădere în momentul de față. Pentru trimestrul 1, rămâne de văzut, de la plus la minus, ceea ce ar putea duce cumva în zona aia de a avea 2 trimestre la rând care e o recesiune tehnică. Nu vorbește Jerome, dacă vorbea vă ziceam aici și voi dacă începe Jerome, dar pare că nu, momentan nu-l văd, adică momentan nu e.
Momentan nu este. Sau o vorbi undeva. Unde vorbește, mă, Jerome? Că nu-l văd. Ci că vorbește, dar unde vorbește? Că nu e. Jerome Live e asta așa. Jerome Powell Live. Unde e? Where is Jerome? Că nu-l vedem. Nu-l vedem pe Jerome. Unde e? Nu e. Nu e. Nu este. Uite aici, Jerome Live. O fi aici? Nu știu, Hook Global. Everyone, once again, please welcome past chair of the club, Deborah Cafaro. Nu pare. Bun, nu pare. Mai mă uit pe aici să văd. Jerome Powell Live. Nu văd momentan. Nu văd să fi început nicăieri. Vorbește asta. Economic Club of Chicago. Nu-l văd pe Jerome momentan. Acum, imediat, dacă începe, vă zic, văd aici, economic impact of tariffs likely larger than expected, ok, so far larger than expected, US economy solid, ok, poate ăștia sunt înainte, undeva și văd ei înainte, dar momentan nu văd decât pe tantia asta care vorbește momentan, când văd ceva vă zic, bun, da, e doar tantia asta momentan, toți o dau pe tantia asta. In the room in Chicago and the countless others joining us virtually from around the country. Nope, nu e. Persoana care l-a sunat e Ace. Nu este Crypto Ace. El este interesat de piețe financiare și a zis că data asta nu mai renunță ca în 2020, 2019-2020. Și atunci destul de similar. Nimeni nu mai aștepta zona de altcoin season vreodată sau urcări pe piață. Bun, când vine Jerome vă zic, dar momentan nu e. Momentan nu este Jerome Powell. Nu e Jerome Powell. Vorbește pe sub masă. Vorbește pe sub mână. Stand for more live. Ok, unde este Jerome Powell? Nu este Jerome Powell. Ia, unde? And now it's my pleasure to welcome my friend Austin Goolsbee, the president and CEO of the Federal Reserve Bank of Chicago, a renowned economist and our fellow ECC member. Austin, take it away. Thanks, Debbie. It is a real pleasure and delight. Should I move that for you? To introduce our guests, two of the firmament of economics and finance. First, let me introduce the moderator, my friend and 40. He's since over age 40, but he was the inaugural winner. He is a member of the group of 30. What the fuck? And he was the 23rd governor of the Reserve Bank of India, and before that, chief economist and director of research at the International Monetary Fund. You probably know him as a regular contributor to the Financial Times. He speaks extensively on economic and financial issues. Please give a warm welcome to Professor Rajan. And then our featured speaker will be Jerome Powell, the 16th chair of the Board of Governors of the Federal Reserve System. Let's go. As head of the U.S. Central Bank, as you know, Chair Powell plays a crucial role in the country's monetary policy, oversees major financial institutions, and maintains economic and financial stability in this country. He was first appointed as a board member of the Fed by President Obama in 2012. He was subsequently elevated to chair of the Fed by President Trump in 2018 and then renominated to his post by President Biden in 2021. He has the respect of members of both parties, and I believe that no one as Fed chair has ever had to deal with more and varied challenging issues than Chair Powell has had to deal with. From the pandemic to fighting inflation to bank runs and on, his leadership at the Fed has been a steady hand and one of the all-time greats. Before coming to the Fed, Chair Powell was a visiting scholar at the Bipartisan Policy Center in Washington, D.C.
He first entered public service at the Treasury Department under President George H.W. Bush, with responsibility for financial institutions, the Treasury debt market, related areas. Outside of public service, Chair Powell has worked as a lawyer, an investment banker, and been a partner at the Carlyle Group. Ne zice istoria lui Jerome. Ne zice de istoria lui Jerome Powell. Educational institutions, including the Bendham Center for Finance at Princeton and the Nature Conservancy of Washington, D.C. and Maryland. He is a D.C. native, received a BA in politics from Princeton and a law degree from Georgetown University, where he was editor of the Georgetown Law Journal. Please welcome to the Economic Club of Chicago again, Chair Jerome Powell. Ok, unde e? Hai cu Jerome, ne pui aici 3-4 steluțe. Thank you and good afternoon. Așa, tată. It's great to be back in Chicago. And thanks for that kind introduction, Austin. So I'm looking forward to our conversation, my conversation with Professor Rajan Raghu. But first, I'll briefly discuss the outlook for the economy and monetary policy. So, at the Fed, we are always focused on the dual mandate goals that Congress has given us: maximum employment and stable prices. Despite heightened uncertainty and downside risks, the U.S. economy is still in a solid position. The labor market is at or near maximum employment. Inflation has come down a great deal, but is still running a bit above our 2% objective. Turning briefly to the incoming data, we'll get the initial reading on first quarter GDP in a couple of weeks. The data we have in hand so far suggests that growth has slowed in the first quarter of this year from last year's solid pace. Despite strong motor vehicle sales, overall consumer spending appears to have grown modestly. In addition, strong imports during the first quarter, reflecting attempts by businesses to get ahead of potential tariffs, are expected to weigh on GDP growth. Surveys of households and businesses report a sharp decline in sentiment and elevated uncertainty about the outlook, largely reflecting trade policy concerns. Outside forecasts for the full year are coming down, and for the most part point to continued slowing but still positive growth. We are closely tracking incoming data as households and businesses continue to digest these developments. In the labor market, during the first 3 months of this year, non-farm payrolls grew by an average of 150,000 jobs per month. While job growth has slowed relative to last year, the combination of low layoffs and lower labor force growth has kept the unemployment rate in a low and stable range. Meanwhile, the ratio of job openings to unemployed job seekers has remained just above 1, near its pre-pandemic level. Wage growth has continued to moderate while still outpacing inflation. Overall, the labor market appears to be in solid condition and broadly in balance, and is not a significant source of inflationary pressure. As for our price stability mandate, inflation has significantly eased from its pandemic highs of mid-2022 without the kind of painful rise in unemployment that has frequently accompanied efforts to bring down high inflation. Progress on inflation continues at a gradual pace, and recent readings remain above our 2% objective. Estimates based on the most recent data from last week show that total headline PCE prices rose 2.3% over the 12 months ending in March, and that excluding the volatile food and energy categories, core prices rose 2.6%. Looking forward, the new administration is in the process of implementing substantial policy changes in 4 distinct areas: trade, immigration, fiscal policy, and regulation. These policies are still evolving, and their effects on the economy remain highly uncertain. As we learn more, we will continue to update our assessment. The level of tariff increases announced so far
is significantly larger than anticipated, and the same is likely to be true of the economic effects, which will include higher inflation and slower growth. Mai mare inflație, poate. Both survey and market-based measures of near-term inflation expectations have moved up significantly, with survey participants pointing to tariffs. Survey measures of longer-term inflation expectations, for the most part, appear to remain well anchored as well. Market-based break-evens continue to run close to 2%. So, as we gain a better understanding of the policy changes, we'll have a better sense of the implications for the economy and hence for monetary policy. Tariffs are highly likely to generate at least a temporary rise in inflation. The inflationary effects could also be more persistent. Avoiding that outcome will depend on the size of the Inflația poate crește on how long it temporar. takes for them to pass through fully to prices, and ultimately on keeping longer-term inflation expectations well anchored. Our obligation is to keep longer-term inflation expectations well anchored and to make certain that a one-time increase in the price level does not become an ongoing inflation problem. As we act to meet that obligation, we will balance our maximum employment and price stability mandates, keeping in mind that without price stability, we cannot achieve the long periods of strong labor market conditions that benefit all Americans. We may find ourselves in the challenging scenario in which our dual mandate goals are in tension. If that were to occur, we would consider how far the economy is from each goal and the potentially different time horizons over which those respective gaps would be anticipated to close. As that great Chicagoan Ferris Bueller once noted, life moves pretty fast. For the time being, we are well positioned to wait for greater clarity before considering any adjustments to our policy stance. More We data. continue to analyze the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. We understand that elevated levels of unemployment or inflation can be damaging and painful for communities, families, and businesses. We will continue to do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you, and I look forward to our discussion. Thank you very much, Chair Powell, for those remarks. I look forward to your elaborating on them in the course of the next 40 minutes or so. I understand last time you were here, Melody Hobson interviewed you. Well, I'm a poor substitute, but I'll try and compensate in the quality of the questions. Până acum i-a băgat mortul în casă lui As you Trump. repeatedly emphasized, communication and transparency are very important for the Fed. În 40 de minute Bitcoin e la 50.000, dacă mai vorbește mult. What you just said, as a former central banker, the only sort of caution I've been given by the Economic Club is to not lapse into central bank speak. So I'll try my best not to do that. Let me start by saying you've guided the Fed through some really difficult events, including the pandemic, the dash for cash in March 2020, the great inflation, the banking crisis centered around Silicon Valley Bank. And then over the course of the last year, we've seen a growing possibility of a Fed-engineered soft landing. And now it seems like everything has changed. In the course of a couple of months, JP Morgan has shifted to estimating the probability of a recession this year at around 60%. What do you think about all this? Well, first of all, thank you for being here today. It's a pleasure to be here with you. Actually, the appearance I did here was my very first appearance as chair 7.5 years ago, so it's great to be back. And I would agree with you that it's been an eventful 7 years. Putting it mildly, I keep waiting for the 3 months of calm, that never comes. But to your question, I guess to set the stage, let's look back at 2024. 2024 was a year where the economy grew 2.4%. Unemployment remained in the low 4s, close to mainstream estimates of maximum employment, and inflation came down and was running at the end of the year around 2.5%. That's the economy that we had, and I won't decide how to characterize that, but that's where things were. Where we are now,
again, to your question, is the administration is, as I mentioned in my remarks, is implementing significant policy changes, and particularly trade now is the focus. And the effects of that are likely to move us away from our goals. So unemployment is likely to go up as the economy slows in all likelihood, and inflation is likely to go up as tariffs find their way, and some part of those tariffs come to be paid by the public. So that's the strong likelihood. And my hope is that we'll get through this and get back. Well, we're always going to be aiming for maximum employment and price stability. That's what we do. I do think we'll be moving away from those goals probably for the balance of this year, and then, or at least not making any progress, and then we'll resume that progress as we can. Let's talk a little more about tariffs. I mean, you recognize that some of the effects of the tariffs will be one-off, transitory, but you also have said that perhaps they will give room for a number of firms to raise prices. You mentioned dryers. When washing machine prices went up because of tariffs, dryer prices also went up in tandem, even though they weren't tariffed. What's your sense about the effects of tariffs on inflation? What would make them more persistent, and what would make them have effects on growth? Hai o discuție interesantă, rămânem. Kind of a simple starting point is one tariff comes in that gets passed along in prices and raises inflation, but it's just a one-time thing. So the price level goes up, and that's it. But that can happen in some circumstances, but it depends on a number of things which we don't know yet. And I would point to a couple of them, or three of them actually. One is just the size of the effects. And as I mentioned, the tariffs are larger than forecasters had expected, certainly larger than we expected, even in our upside case. We looked at a range of cases. So that's one. The second one is how long does it take for the tariffs to have their effects on inflation? To the extent it takes longer and longer, that raises the risks that the public will begin to experience higher inflation. They'll come to expect it, and companies will come to expect it. So that risks higher inflation. And the third is just what I mentioned in my speech, which is my remarks, which is got to keep inflation expectations well anchored. So if we have those three things under control, that's what it will take. And indeed, our role is to make sure that this will be a one-time increase in prices and not something that turns into an ongoing inflation process. That's a big part of our job. What about the effects of tariffs on quantities? With the level of tariffs that, for example, have been currently applied in China, de Trump și tarife. Nu știe dacă va fi doar un singur impact pe inflație sau mai multe. Their relevant stuff from China, given the level of prices. If it turns into a supply shock, would the Fed's response be different than if it was primarily something which affected just prices? Întrebare bună. I actually had dinner at the Chicago Fed last night, and with a number of directors of various parts of the Chicago Fed, and many of them are CEOs of significant companies, and they this uncertainty that they're feeling and the issue with imported components to their products is just a huge issue. But with if you look back at the pandemic, if you remember, there was a shortage of semiconductors, and that led to a shortage of cars at a time of extremely high car demand. And it was a prolonged shortage because production couldn't keep up. And that led to an extended period, one of the things that led to an extended period of inflation. So when you think about supply disruptions, that is the kind of thing that can take time to resolve, and it can lead what would have been a one-time inflation shock to be extended, perhaps more persistent, and we would worry about that. In this case, you can look at the car companies, which their supply chains are likely seem to be on track to be disrupted significantly, and you would worry that process will take some years, and that the inflationary process might be extended. So these are all of this is highly uncertain. We're thinking now, really before the tariffs have their effects, as how they might affect the economy, and that's why we're waiting really to see what the policies ultimately are, and then we can make a better assessment of what the economic effects will be. Let's move to immigration. You talked about the labor markets being in reasonable equilibrium right now.
Of course, what we've seen over the last few months, months of the previous administration continuing into this administration, is immigration has fallen off considerably. What's your sense on how that will affect the labor market? So part of why growth was so strong in the last couple of years was just very high levels of immigration, and those people went to work. The economy hired them. There was a lot of demand. We were still working off the labor shortage. What's happened since the prior administration changed their policy, as you mentioned, immigration has fallen very sharply, and therefore the growth of workers has really stopped. It's really stagnant. But at the same time, demand has also fallen. And so demand for workers, so payroll job creation has also fallen, and they've kind of fallen in tandem, which is why the unemployment rate has been pretty stable for about a year. So in a way, demand and coincidentally perhaps to some extent, demand and supply for workers has fallen. In terms of the effect on the labor market, right now we're still at full employment. And labor force participation is still strong. Wages have moved back down to levels that are now pretty sustainable, given an assumption about productivity. So the labor market's in a really good place. Longer term, the effects of immigration are not thought to matter much for inflation. The effects on demand and supply will more or less cancel each other out. So we wouldn't expect there to be a big impact on inflation. You've seen in recent weeks substantial talk about layoffs in government, as well as freezes in research establishments and universities in jobs. How soon and how big will this be in its impact on labor markets? So it's too soon to say, but what I can say is, of course, the people being laid off in government, this is highly significant to them. We don't know how big that's going to be. Right now, it's not big enough to affect a workforce of 170 million people materially. In terms of the cutbacks in funding and for science and things like that, we do see in areas, particularly in cities that have a lot of universities and research hospitals and research institutions, we're really hearing significant layoffs and significant impacts on employment. I don't know how much that will total up to. And of course, in addition, cutting back on scientific research may have implications for economic growth, for productivity, for health, for all kinds of things. But those are very difficult to estimate in real time. Now, given that we're talking about the future, you may be confronted in the not so distant future with both higher levels of unemployment as well as potentially higher inflation. And of course, the policies that each one requires could be different. You talked a little bit at the podium about how the Fed would see these two and how it would address it. Just giving you a chance again to elaborate on that. Right. So most of the time, when the economy is weak, inflation is low, and unemployment is high, and both of those call for lower interest rates to support activity, and vice versa. So most of the time, the two goals are not in tension, and they're not really in tension now. The labor market is still strong, but the shock that we're experiencing, the impulses we're feeling, are for higher unemployment and higher inflation, and our tool only does one of those two things at the same time. So it's a difficult place for central banks, to be in terms of what to do. And so the best we can do is we actually have a little provision in our consensus statement, which is the thing that we vote on to embody how we approach these questions. What we say is we will look at how far the economy is from each of those two goals, and then we'll ask, might there be different paces at which they would approach those goals? We'll look at those things and think about them, and we'll make what will no doubt be a very difficult judgment. Again, we're not experiencing that now, but we could well be in that situation, as I mentioned in my remarks. Just want to pick up on a word that is often used today: uncertainty. As a respondent to a Dallas Fed survey said, "I've never felt more uncertainty about my business in my entire 40-plus years career." The worry today is not just about immediate policy uncertainty, but an entire change in the U.S.'s economic philosophy.
not just policy uncertainty, so to speak, but structural uncertainty. You know, one of the effects, as you've pointed out, of higher levels of uncertainty is that firms postpone investment. For instance, even after the tariffs stabilize, firms that contemplate reshoring production facilities will hesitate, not knowing if the tariffs will be reversed in the future, maybe by the next administration. How do you take such longer-term uncertainty into account in your policies? Let me just agree that what comes back very strongly, and everyone will understand this. These are very fundamental changes in, long held in some cases policies in the United States, and there's not any real experience. I mean, the Smoot-Hawley tariffs were actually not this large, and they were 95 years ago, so there isn't a modern experience of how to think about this. And businesses and households are saying in surveys that they are experiencing incredibly high uncertainty. There's a lot of research, some of it from the Fed, showing that does lead to businesses and households stepping back from decisions, which of course makes common sense. And you hope that that's something that you go through a phase, and then you know what things become more certain, and therefore people can resume normal economic activities given their understanding of what is the new normal. I mean, your question really is, what if the uncertainty remains high? I think that's a difficult environment. I think people's expected rates of return would have to be higher. I think people that would weigh on, to me, investment just in general. If the United States were to become a jurisdiction where risks are just structurally higher going forward, that would make us less attractive as a jurisdiction. We don't know that at this point, but I think that would be the effect. Well, let me turn to financial markets. We've seen some volatility, especially stock market volatility. I mean, the levels of the VIX are up to the levels they were in the early days of the pandemic, coming off somewhat now. Some people believe the Fed will intervene if the stock market plummets, the so-called Fed put. Are they correct? The Fed put. Hai să vedem. Dacă bursa pică. I'm going to say no with an explanation. So what I think is going on in markets is markets are processing what's going on. And, it's really the policies, particularly the trade policy. And really the question is, where's that going to come in? Where's that going to land? And we don't know that yet. And until we know that, you can't really make informed assessments that would still be highly uncertain. Once you know what the policies are, it'll still be highly uncertain what the economic effects will be. So markets are struggling with a lot of uncertainty, and that means volatility. But having said that, markets are functioning, conditional on being in such a challenging situation. Markets are doing what they're supposed to do. They're orderly, and they're functioning just about as you would expect them to function. So we've seen volatility also in the bond market. And at a time when usually there's a flight to safety, we saw yields on the German Bund and the Japanese government bond come down, but we saw yields on US Treasuries go up. What do you attribute this to? So I would just say the same thing. I think it's very hard to know in real time. I've had a lot of experience with significant moves, for example, in the bond market, where there's a narrative that people land on, and then 2 months later you look back and go, that was completely wrong. So I think it's very premature to say exactly what's going on. Clearly, there's some delevering going on among hedge funds in levered trades and things like that. It's also, again, it's the markets processing historically unique developments, and with great uncertainty. And I think you'll probably see continued volatility. But I wouldn't try to be definitive about exactly what's causing that. I would just say markets are orderly and they're functioning kind of as you would expect them to in this time of high uncertainty. So the Fed in its last meeting slowed the pace of shrinking of its balance sheet. Was this driven by uncertainty about how much reserves and liquidity the market needed, and you wanted to take a little more time to find that out? And flip side, you said the market was orderly. What if
market disruptions emerge? Would the Fed intervene? So we think that reserves are still abundant. So we don't think we're close to the point, particularly close to the point where we would stop. But we were facing a situation in which, for other reasons, there were going to be big flows into and out of reserves as it had to do with the debt ceiling and the Treasury General Account. For those of you who are Treasury market people, that'll make sense. But while those big flows are happening for over a period of 6 months, we would actually be shielded from being able to see evidence that we were or were not getting close to the level of less abundant reserves. And so we decided to slow the pace. We thought about pausing, and instead we debated it. It's one of these great debates that we have at the FOMC. We decided to slow the pace instead. And people really came to see the merits of that because, the slower we go, the less the O să-i placă mult lui Trump discursul ăsta. We want that process to continue, and now it's at quite a slow pace. So we think that's a really good thing. So that means it can go on for a longer amount of time, and we'll be able to reach kind of very carefully what we think is the right level of reserves. Still plenty of reserves. What about the international dollar-based system? With all these disruptions, do you stand ready to supply dollars to central banks as you've done in the past when there's been a global shortage of dollars? Sure, absolutely we do. Just for everyone's knowledge, we have standing dollar swap lines with 5 large central banks, and they go to the jurisdictions where there are big overseas dollar funding markets. And in effect, those are overseas markets where, for example, a European or Asian institution is buying an asset-backed security that is backed by loans to American consumers. So in effect, these are loans to American consumers, and we support that. We want to make sure that dollars are available. They need dollar funding to hold those dollar assets. So the way it works is, when needed, we lend to the central bank in dollars, and they pay us back in dollars. They then pay in their currency. They lend on in dollars. And so we take no credit risk or anything like that, and it supports dollar funding markets. Dollar funding markets are very sensitive during times of crisis, and it's very helpful. The reason we do it is it's really good for U.S. consumers. So we'll continue to do that, just as part of the dollar being a reserve currency, the reserve currency, most important, and we will do that. You mentioned amongst the issues you were focused on was the U.S. fiscal situation. Well, clearly, U.S. sovereign debt continues to rise. And what are your thoughts on the longer-term implications for interest rates and economic stability? How much further can we go in terms of national debt before we cross a line that might be unsustainable in the long term? So the U.S. federal debt is on an unsustainable path. It's not at an unsustainable level, and no one really knows how much further we can go. Other countries over time have gone much farther, but we're now, we're running very large deficits at full employment, and this is a situation that we very much need to address. Sooner or later we'll have to, and sooner is better than later. In terms of, if I can say from my time working on these issues, it's not the Fed's issue, but if you look at a pie chart of federal spending, the biggest parts and the parts that are growing are Medicare, Medicaid, Social Security, and now interest payments. And so that's really where the work has to be done. And those are issues that can only be touched on a bipartisan basis. Neither party can figure out what to do without both parties being at the table. So that's critical. All of domestic discretionary spending, which is essentially where 100% of the conversation is small as a percentage of federal spending and is declining it's already declining as a percentage of federal spending. So when people are focusing on cutting domestic spending, they're not actually working on the problem. Domestic discretionary spending is already going down. I like to make that point because so much of the dialogue that the politicians offer is about domestic discretionary spending, which is not the issue. Well, let's turn to stability and regulation. Turning to the U.S. financial sector, we still have some concerns about
distressed commercial real estate loans on bank balance sheets, whether they've been fully dealt with so far. There's some sense that they haven't. Add to that the very rapid growth in various forms of private credit over the last few years, which arguably haven't been tested by a full-blown recession. How would you put the resilience of our financial institutions at this point and their ability to weather potentially uncertain times? So I think our banking system is well capitalized with liquidity and is quite resilient right now to the kinds of shocks that it may face. I do believe that. In terms of the commercial real estate, there are, and this has been the case, really we've been working on this for 4 or 5 years now. There are some banks, it's mostly medium and small sized banks who have elevated concentrations of commercial real estate, some of it troubled, and we've been working to make sure that those banks have a plan, have capital, and can absorb the losses that they're doing. So, and that's been going on for some time. The very largest banks don't tend to have high concentrations, so this is a problem that we have known would take years to work through, but we're really well into the process of working through it. In terms of the non-bank financial sector, it's grown enormously. The provision of credit by non-banks has grown just really fast. Most of it has been funded, though, with a private equity-like structure where it's limited partners who are signed up for 10 years to a general partner to invest that money. They're not depositors who can run. You know, your money's committed. And so that funding model is kind of run-proof. That isn't some law of nature, though. So when you do start to see shorter-term funding creeping in, to your point, though, Raghu, this very fast-growing and now quite large private credit part of the economy has not really been through a significant credit event or significant. It's really grown since the pandemic. And so just for that reason and for how fast it's growing, we have a close eye on it. It doesn't have the same kind of prudential regulation, though, that the banking system has. So we're watching it carefully. And, you know, as I mentioned, it's a more stable funding source to the extent its institutional investors signed up for a long period. But we're watching carefully. Right. Wearing my banking research hat, actually banks are also involved in funding these institutions in a big way. Yeah. We do know the administration wants to relax regulations in many areas, one of which may well be banking. What can you tell us about the Basel III endgame, so to speak, which is, you know, at this point primarily focused on additional capital for the large banks? You know, the Fed view, and my view, is that we should proceed to complete the Basel III Accord, and we would have to do that and would look forward to doing that in conjunction with the FDIC and the OCC. But our view is, and I think the bank's view as well, is we should complete that. You need international minimum standards. That's kind of a common good, and you know, we're not bound by them. Really, nothing. The United States has plenty of input into what those accords contain. So our view is strongly that we should complete those, and we could do it, I think, relatively quickly. We're not so very far away from what would be a good, I think, outcome. Well, let me move to something which is more about technological change and new kinds of instruments, cryptocurrencies. How do you see the potential for more favorable regulations coming on them and potential risks from that for the system? You know, so we went through a wave of failures and fraud and things like that were the headlines for a couple of years, and I think what you see now is, and during that period, by the way, we worked with Congress to try to get a legal framework for stable coins, which would have been a nice place to start. We were not successful. I think that the climate is changing, and you're moving into sort of more mainstreaming of that whole sector. So Congress is again looking at both the Senate and the House are looking at a legal framework for stable coins. You know, depending on what's in it, that's a good idea. We need that. There isn't one now. And stable coins are a digital product that could actually have fairly wide appeal and should contain consumer protections of the typical sorts and transparency. And that's what the Senate and the House are working on. So that's a positive thing. I also think some of the
we took a pretty conservative, and other bank regulators took an even more conservative perspective on the guidance and rules we imposed on banks. I think there'll be some loosening of that, and I think we'll try to do it in a way that preserves safety and soundness, but that permits and fosters appropriate innovation, but that does so in a way that again doesn't put consumers at risk in ways they don't understand or make banks less safe and sound. You have a policy review underway. Now, surveys recently tell us there seems to be a distinction between the rise in the level of prices, which is what the public seems to worry a lot about, and the rate of increase in prices, which certainly they worry about in passing, but the Fed worries much more about. That is the rate of inflation. So even though we're coming down to 2%, people remember that over the last few years, it's been over 20% increase in prices. So as you start thinking about the policy review, is there any thought about how you might want to address this sort of challenge, that it's the path of prices as much as the rate of change which matters? First of all, I think you're right, and I think the public is right. When we say inflation is back down to 2%, 2.5%, and we think that's a good thing, it is a good thing. But if you're paying 20% more than you were paying in 2021, that doesn't help you much. You're still paying a lot more than you used to be paying for the necessities of life. So it's just another way of saying people hate inflation, and it's easy to understand why. All we can really control is a world in which, in the world we're living in, prices don't go down in the aggregate except in extreme times that we don't want to court. So I don't think we couldn't have a framework where we're going to bring prices down by 10% or something. That's not something we'll be looking at. We're essentially looking at the best way to foster 2% inflation over time. And, the things we did back in, the changes we made in 2020 were really innovations around what to do when you're stuck near zero. Now we're well above zero. And, it may be that we still need to have in our framework a way to deal with that, but perhaps the main case is not one where you're dealing with the effective lower bound, and that would be a framework that looks a lot more like the one that we had before 2020. Now, one of the tools you brought in to deal with the zero lower bound was quantitative easing. But you've also used quantitative easing to fix disruptions in the financial markets. Are you going to be more specific about what your objective is with quantitative easing as you go through this review? QE. So in the beginning, it's typically we're using it for financial market function. That was the case with the global financial crisis and with the pandemic, and we did try to explain ourselves through the pandemic, and our explanations did change. But I think it's fair to say we might have done a better job of being clear about why we were doing, and that's something that we're aware of and looking at. No discussion is complete without talking about AI. Yeah. With AI coming fast and furious, AI de la Jerome Powell. Productivity, it could affect employment. There are some people who say we will see for the first time technological unemployment in a serious way with AI. What are your thoughts about it, and how will it impact the Fed going forward? So like everyone who's been exposed to what it's capable of, it's beyond, I started thinking about it as a version of Google, but it's not. It's like a better version of a person, it can do amazing things. And so the question is, all through the 250 years of technological innovation, technology evolves and people worry that it's going to replace human labor and people will be unemployed. And that hasn't been the case. It may be the case in the short run, but in the long run, what it's done is raise human productivity and therefore living standards. So is this going to be the case where it eliminates more jobs than it creates? And we just don't know. You come back in 20 years, will it be the case that just
people are much more productive in their work because of AI, or will it be the case that AI has just replaced a lot of people? And I think it's very hard to say, but it truly is remarkable in what it's capable of. And it's, you know, we had a demonstration by a Wharton professor recently, and you speak to it like it's a person, and it kind of responds like a person, and the things that it can do are really amazing. By the way, this is early days. You know, they're talking about even the next couple of years will bring more dramatic breakthroughs. So I think it's one of the 2 or 3 things most likely to bring dramatic change to the economy all around the world in the next 20 years. And I'd say very hard to say how it shakes out. Let me turn to your job. An important man once said of your job, it's the greatest job in government. You show up to office once a month and you say, let's see, flip a coin. And then everybody talks about you like you're a god. Cel mai bun What job is din it that istorie. you normally do every day in the office? Is it fulfilling and, dare I say, enjoyable? Râde ca Dan And you really Diaconescu. feel like a god? So I would agree. I think it's the best job in government. I would agree. I really do enjoy it. Yes, I love the job. Îi place lui It's a Jerome great honor to să serve. ne dea piețele It's jos. quite Îi humbling place. because, you know, everybody makes mistakes. It's just the economy is just not very predictable. All of that is true, and I do what everybody expects me to do. I read. We do a little more reading though as part of our daily. My colleagues and I do part of our daily regime than a typical executive would do. In terms of being a god, I would say that we are blessed with a large number of amply compensated critics who would kind of tend to undercut that. So we don't feel like a god. So let me go to the more mundane. In that office, what are the key indicators you look for? What are the sources of data that you go to as you try and make up your mind? So, you know, I'd say start with labor. You know, there's more labor market data and better reliable labor market than probably anywhere else. And it's just a lot of data. And, you know, it's new jobs, it's payroll, it's wages, it's participation. You can break all of those down in different categories. It's a million different things. So there's a lot of labor market data. It's a great field if you're going into economics because there's just so much to do. So and then we look at the inflation data. Also, I keep track of global developments pretty carefully, and I talk to my global counterparts pretty regularly just to stay aware of what's going on. Financial markets are really important, and you can and lately something that we're paying close attention to, as you would expect, what's going on around the world in currency markets, in fixed income markets, in equity markets, all of that. For me, though, my background was more in the private sector and as an investor, and for a significant part of my career. And I have to talk to outsiders about what they're seeing and what they're dealing with for it to really kind of fit together for me. I can look at only so much data, and but to really get the story and the narrative, it's more talking to outsiders, and anecdotal data does help things kind of fit together for me, I would say. Yeah, you told us about speaking with business people last night and getting a sense of what was going on in the Midwest. Let me turn to Fed independence. You've reiterated that you intend to stay in office until the end of your term, and that certainly reassured many in financial markets. Aș zis că rămâne până în What are mai the anul levers the viitor. government or the legislature have to pressure the Fed? And should one worry about threats to the Fed's independence once you're gone? So our independence is a matter of law. Congress has, in our statute, we're not removable except for cause. We serve very long terms, seemingly endless terms. So we're protected in the law. So Ce-i mai Congress could place lui change that law, Jerome? but I don't think there's any danger of that. Fed independence has pretty broad support across both political parties and in both sides of the Hill. So I think that's not a problem. There's a Supreme Court case people will have read probably in today's Journal at which the Supreme Court may decide
whether independent agencies generally, whether they're authorizing laws, can contain a provision that prevents the president from firing members of a commission other than for cause. And that's a case that people are talking about a lot. I don't think that decision will apply to the Fed, but I don't know. It's a situation that we're monitoring carefully. Generally speaking, Fed independence is very widely understood and supported in Washington, in Congress, where it really matters. And the point is, we can make our decisions, and we will only make our decisions based on our best thinking, based on our best analysis of the data about what is the way to achieve our dual mandate goals as we can to best serve the American people. That's the only thing we're ever going to do. We're never going to be influenced by any political pressure. People can say whatever they want. That's fine. That's not a problem. But we will do what we do strictly without consideration of political or any other extraneous factors. Nu-l interesează pe Jerome de politicieni. Nu știu ce să zic, că atunci cu Kamala cam tăiat dobânda. Well, I have time for one more question. I know the question that's on all your minds. What are you going to do on interest rates next? But I'm not sure that Jerome. You know, and I'm not sure you would tell even if you knew. So I'm not going to ask that question. The question I want to ask is a more personal one. What is it that you'd like to do most at home after an exhausting day flipping coins in the office? I play one of my guitars. I do Zoom calls with my kids and my grandkids. Cântă la chitară. And I go to the gym a lot too. Merge la sală. Și eu m-am apucat, Jerome, vezi? We need you healthy. Thank you very much, Chair Powell. Thank you. And please join me. Bravo, Jerome. Iar ne-ai dus portofelul la zero. Ok. Imediat. O să mergem să analizăm și piețele imediat. Bun. Jerome Powell, Bitcoin a picat sub 84.000, acum pare că face bounce când s-a oprit de vorbit. Jerome Powell, că a tot vorbit, a vorbit și a zis că îi place. Bă, dar ce-i mai place lui Jerome Powell? Să agite lucrurile, dar de fapt să-și facă treaba, nu? Asta vrea Jerome Powell, să-și facă treaba și nu renunță momentan la ideea lui de a nu tăia dobândi și stă drept în fața lui Donald Trump în continuare. Jerome Powell nu foldează, de la China nu foldează. Cine foldează în fața lui Donald Trump momentan? Nimeni decât japonezii. Decât japonezii au foldat momentan în fața lui Donald Trump. În rest, toată lumea stă drept. Nimeni nu vrea să-i dea pe la moară lui Donald Trump, care probabil va fi foarte nemulțumit de această conferință de presă în care Jerome Powell zice că piața muncii în continuare arată bine și nu se gândește la o tăiere de dobândă momentan. Acum vedem ce se mai întâmplă până pe 7 mai, în momentul când vom avea FOMC-ul, dacă cumva se schimbă ceva. Dar zic că momentan nu. Eu oricum am zis că până când piața muncii nu vedem că urcă șomajul, nu o să vedem mare lucru de la Jerome Powell, deoarece el răspunde doar la suferința oamenilor. Am mai zis că tarifele astea pe care le-a impus nu știe impactul pe care o să-l aibă în inflație. Va fi un singur impact, va dăuna pe termen lung, cât vor fi aceste tarife în final, azi că nu știe și toate lucrurile astea duc la incertitudine până și pentru Fed, că nu știe și vrea să aștepte, nu? Să vadă, omul, urcă inflația, nu urcă, coboară, nu coboară, ce face mai departe. Acum, desigur, probabil Jerome Powell din nou va fi prea târziu în momentul când va tăia. Acum, dacă te gândești, ar fi trebuit să taie în toamnă? Probabil nu, dacă te gândești logic. Atunci a tăiat din perspectiva alegerilor, că a zis, bă, domnule, eu sunt apolitic. Nu știu cât de apolitic ești, dar momentan pare că nu vrea să-i facă jocul lui Donald Trump. Și omul a zis, bă, eu sunt în ultimul an de mandat. Știi cum e? Ești în ultimul an de mandat, ești președinte sau cum e el, președinte la Fed, nu te mai interesează să-i faci pe plac lui Donald Trump, care știi că nu o să te mai pună șef la Rezerva Federală, că expiră mandatul în mai. Da, totuși, dacă e să o gândim logic, Trump o să-și pună luțul lui, nu? O să-și pună ăla pe care să-l sune, să zică Trump din cadă cu rățuși, ca zice, hai mă, luțule, taie frate, taie tată, taie dobânda, că n-avem ce să facem. Și probabil o să o taie. Deci din mai încolo, oricum, Trump o să aibă hotline cu noul președinte de la Fed și ăla va face cel mai probabil ce zice Donald Trump și va tăia dobânda. Deci până la urmă tot acolo ajungi dacă o dai. Dar
îmi pare că momentan nu vrea să-i facă jocurile astea Jerome Powell momentan lui Trump, deoarece nu știe omul. Și dacă te gândești logic, bă, ce-i face tu în situația lui Jerome Powell? Nu știu, greu de zis. Poate îi tăia un 25 de puncte, poate n-ai tăia, momentan nu prea ai de ce, e complicat. Momentan în mai, în iunie, acum vedem dacă în iunie va tăia sau nu. A mai fost întrebat de piețe, dacă ține cont de piețe, dacă cumva piețele corectează și are vreun impact asupra lui. A zis că clar că nu îi place, că nu știu ce, dar nu. Deci dacă piețele pică, nu are niciun impact. Știm foarte bine care e impactul lui Jerome Powell, când piața de obligațiuni pică, nu cea bursieră. Nu îl interesează deloc, cum nu l-a interesat nici pe Trump. A picat piața bursieră, nu l-a interesat. Când a picat piața de obligațiuni guvernamentale și datoria aia foarte, foarte mare, așa, și era în problema cu băncile, că la asta se reduce. Odată ce ai acele obligațiuni care se vând foarte, foarte mult, ajungi la bănci care probabil și ele vor avea foarte, foarte mari probleme de lichiditate. Și atunci, da, intervine. Și a zis că va interveni și de data asta, în caz că se va întâmpla ceva, dacă se va sparge ceva. Momentan nu s-a spart încă, economia încă e foarte rezilientă, cel puțin asta a zis, și a zis și de piața muncii, că în continuare este foarte, foarte bună. Cu toate că inflația pică, și asta a zis, bă, inflația pică, se îndreaptă spre target de 2%, dar acum a întors-o. Bă, omul totuși an peste an are 20% în prețuri inflație. Bine, mă, Jerome Powell, știm și noi, dar unde te oprești până la un moment dat la nivel de tere dobândă? E clar că acum vrea să aștepte să vadă ce se întâmplă la zona asta. Pentru nu le-a plăcut. S&P a corectat mult, Nasdaq, nu știu, era minus 4%, la un moment dat ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă și pe piața. Nu i-a plăcut ce a zis Jerome Powell aici, care nu foldează. Pare că nimeni în momentul de față, the art of the deal pare că este la Jerome Powell, pare că este la Xi de la China și nu este la Donald Trump în momentul de față. Citește Machiavelli, dacă vrei. Donald Trump citește niște Machiavelli acolo. Bagă niște Machiavelli să vezi cum stă treaba. Bun, Bitcoin face bounce după ce a terminat Jerome Powell de vorbit aici. A zis și despre asset-uri digitale. A vorbit în mare parte despre stablecoin-uri. Jerome Powell, de ce? Păi stablecoin-uri îi plac lui Jerome Powell, pentru că de acolo o să iasă iepurele și nu de Paște, că nu ne-a zis Paște fericit. Îți dai seama că în piețele picau, bă, le zic la astea Paște fericit, nu e bine. Bun, nu, scoate iepurile CBDC, Central Bank Digital Currency, care probabil o să fie, cum am zis, de acum 2-3 ani de zile, o să fie acest USDC, care BlackRock a băgat acolo, în Circle și toate alea și probabil de acolo va ieși următorul CBDC. Ok, și am zis că e bine că le reglementează, deoarece crește expunerea pe cripto la partea de retail, adică este în creștere partea asta de cripto, de asset-uri digitale, cum a zis Jerome Powell. Altceva n-a zis despre Bitcoin, asta n-a specificat nimic. L-au mai întrebat ăștia la un moment dat, a zis că momentan nu poate Fed-ul să cumpere Bitcoin sau altceva. Bun, deci 2025 momentan e pe muche de cuțit, depinde ce va face Trump în următoarea lună, cam o lună jumate probabil vom vedea până la final de mai. Dacă nu termină și nu o să avem claritate, o să fie destul de nasol și să fie la fel volatilitate. Ceea ce a zis și Jerome Powell, că probabil volatilitate vom vedea în continuare. Dacă ăsta nu termină cu chestiile astea, cu tarifele și n-ai claritate și nu găsește niște deal-uri bune, să zicem așa. A zis că tarifele astea nu le-am mai văzut de 90 de ani. Da, corect, așa e. Da, vorbeam noi de istorie și Jerome Powell știe istoria, americanii vreo 50% dintre ei nici măcar nu știu istoria lor, da? Dar na. De atunci, de prin 1900 și ceva, deci n-au mai fost tarifele alea la nivelurile astea. Deci na, cam asta. Deci asta a fost conferința lui Jerome Powell, a mai fost întrebat ce îi place să facă în timpul liber, a zis că cântă la chitară, vorbește pe Zoom. Vorbește pe Zoom cu nepoții, adică chestii normale pe care le face, să zicem, toată lumea la vârsta lui. Acum, Bessent, secretarul trezoreriei, a zis că ia micul dejun cu Jerome Powell în fiecare săptămână. Deci în fiecare săptămână Bessent cu Jerome Powell să duc acolo cafeluța, un flat white, o chestiuță, o roșiucă, ceva și vorbesc despre chestii. Pare că ar trebui să mai ia micul dejun de mult de acum încolo ca să-l convingă pe Jerome Powell să taie, care pare că nu vrea absolut. Deci, cumva, stă. Acum, vedem și reacția lui Trump care o să fie la adresa lui Jerome Powell. Cresc șansele ca Trump a ajuns la 17%. Șansele ca Trump să-l dea afară pe Jerome Powell erau, cred că, sub 10 acum câteva minute. Acum au crescut la 70%. Nu știu dacă poate să-l dea afară pe Jerome Powell, doar ce are mandat. Foarte greu. Numai să-l forțezi, să-l ameninți, poate, ceva, nu știu, ca să-și dea demisia. Dar în rest, nu. În rest, ești cu el pe cap până în mai, Trump. Deci până în mai o să fii cu Jerome Powell pe cap, care până în mai anul viitor, adică nu până mai acum. Deci mai are un an și un pic de mandat în care, nu știu, dacă nu te porți frumos și nu astăzi și nu vorbești, nu știu dacă vrea să taie dobânda. ETH la 1000.
atunci mai e de luat, sau sub 1000, spre 1000, sub 1000, vedem dacă ajunge acolo. Bun, așa și cu Bitcoin, nu? Când era la 16.000, zicea e de luat sub 10 și n-a mai ajuns sub 10, s-a dus la 100.000. Greu de zis, bă, aici se termină corecția și pe urmă mergem la stele, la infinit, dar o să se întâmple mai devreme sau mai târziu și invers, adică o să se întâmple și bottom și apoi invers. ETH și în regiunea de value, 1500, 1600, sub regiunea asta, mie mi se pare în sfârșit că vine într-o regiune de value mai bună pentru investitori. Bun, hai că până în 2029 nu mai e mult, nu știu dacă te referi la altcoin season sau ceva, rămâne de văzut, e complicat de văzut când Fed-ul va decide în sfârșit să lase piciorul de pe accelerație. Momentan Jerome Powell nu renunță momentan la piciorul de pe accelerație și la pomparea banilor în economie și asta duce. Hai să facem un poll, hai să vedem dacă ce zice lumea, vine altcoin season anul ăsta sau nu. Ia să vedem aici, ne uităm să vedem. Anul trecut când am pus poll-ul ăsta în decembrie, bine, era în decembrie când toate creșteau, era un 70% că da, că o să vedem. Acum hai să vedem ce se întâmplă aici la zona asta cu, imediat trebuie să-l închidem pe ăsta prima dată, vedem că e 50-50 aici, deci ajunge Donald Trump la o înțelegere cu China până la final de aprilie 50-50. Să știi că e o posibilitate, dar nu știu dacă până la final de aprilie, poate până la final de mai, dar foarte, foarte probabil. Nu cred că poate să o țină prea mult. Nu cred că fierbe, e fierbinte, n-are cum să o țină prea mult aici. Trebuie să ajungă la o înțelegere acolo, dacă nu e nasol, ok? Pentru toată bursa și pentru toată lumea, deci nu cred că poate. Bun, 2200 de voturi, hai să încheiem aici. Ce spune, mai facem unul imediat, nu e niciun fel de problemă. Mai dăm aici o dată. Bun. Vine altcoin season în 2025. Deci 2025. Da, nu. Votați aici după cum credeți. Adică după cum credeți voi personal. Nu ce ați vrea să se întâmple. Ce credeți după cum e sentimentul momentan, ce credeți, ok? Da sau nu? Vine sau nu vine? Ia, băgați aici, uite, da, momentan sunt doar 137 de voturi, o mai lăsăm să vedem dacă așa și așa. Acum, am zis dacă face ETH all-time high, vreo 52% au zis nu, deci cumva venim în sfera aia în care lumea începe să nu mai creadă la nivel că mai se întâmplă, că mai crește, că mai face, că mai drege. În sfârșit venim spre zone bune, în care majoritatea cumva se îndepărtează de a mai crede că mai se întâmplă ceva în sfera de criptomonede. Vibe similar cu 2020 după ce a picat piața, 2018 bear market crunt, 2019 remontada un pic, s-a dus Cardano, nu știu, spre 30 de cenți, picase în 10, s-a dus în 30 de cenți în 2019, pe urmă 2019 prima parte a anului, 2019 a doua parte a anului a fost destul de bearish, în care lucrurile din nou au picat foarte, foarte mult, în care a acumulat cu 2020, care a început bine ianuarie, februarie și a acumulat cu martie, în care Cardano s-a dus la 1.9 cenți, ceva în zona respectivă, adică a mai făcut un nou minim. Credem că atunci nu mai credea absolut nimeni că se mai întâmplă ceva în materie de cripto, adică toată lumea era foarte, foarte debusolată și a durat debusolarea câteva luni de zile până la final de an. Deci până la final de an nu s-a mai întâmplat nimic până când Bitcoin a făcut all-time high în decembrie de-abia 2020, a făcut all-time high și apoi am avut altcoin season în 2021, când nu multă lume mai credea nici atunci și am avut un hype destul de mare pentru altcoin în zona respectivă, în care desigur ceva ca Mati s-a dus de la 1 cent la, nu știu, $2, Cardano s-a dus de la $2 de la 2 cenți la $2.90 în decurs de câteva luni de zile. Deci astea vin rapid, adică cumva când nu mai crezi, asta de obicei se întâmplă foarte, foarte rapid. Bun. Cryptois zice salut, vând Opel, cumpăr TIA, zice aici Cryptois, nu știu cât poți să cumperi pe un Opel. Ceau, îmi place să câștig aici, zice Cryptois. Bun, trezirea la 6 la muncă, tragi 500 de euro până lună în Bitcoin minim. Mie mi-e destul de neclar dacă euro-USD o să mai crească. Ne uităm imediat. Bun, votați aici. Bun, putem să vedem că 52% din 450 de voturi consideră că vine altcoin season. Ar trebui măcar să fie invers, adică ar trebui să fie aici măcar peste 50% ca să fie o șansă, zice. Deci ca să fie o șansă trebuie să avem măcar
55-60, facem un 60% aici la votul ăsta, ok? Adică din ce în ce mai multă lume trebuie să nu mai creadă, ok? Trebuie să nu mai creadă că se mai întâmplă și atunci e bun. Bun, aveți butonul de like aici și aș aprecia dacă l-apăsați înainte să continuăm live-ul ăsta, deoarece nu se termină aici. Știu că mai sunt vreo 25 de minute până când începe Champions League. Aveți aici destul de frumos butonul de like. Aveți toate linkurile în descriere de la Patreon la merch pe danielniță.ro, XFI. Aveți aici exchange de cripto. Aveți mega discount 72% pe NordVPN, acțiuni găsiți în descriere pe eToro, portofele reci și găsiți în descriere aici, desigur găsiți și partea de Discord, puteți să o apăsați și pe aia și toate linkurile oficiale de la Instagram, de la Twitter, tot oficial. Bun, hai să mergem un pic să vedem un overview aici, o să mergem întâi în top 50, am implementat pe site, deci puteți intra pe danielniță.ro la secțiunea dashboard, trebuie să faceți doar cont, ok, doar cont, am implementat și partea de favorite aici, adică să nu vă mai uitați la toate astea, puteți să alegeți la ce să vă uitați și apoi o să aveți aici în partea asta, în secțiunea de favorite, apăsați pe steluța asta și bam, vă duce în secțiunea de favorite, aici eu am pus top 50 pentru acest experiment, să vedem cum se vede, ok, se vede destul de bine, probabil o să împart toate astea în 50-50-50, deoarece view-urile sunt mai bune aici în zona de dashboard. Trebuie să ne uităm pe ultima oră. Momentan și mergem și pe 24 de ore imediat. ETH după discursul lui Jerome Powell corectează minus 1,32, Trump minus 1,58 aici, AAVE minus 1,6, Etena 1,27, Hbaru minus 1,04, Chainlink 1,09, n-a mișcat prea mult, nici Sui n-a mișcat extraordinar de mult aici, Știa minus 0,91, Render undeva la 0,92, XMAR aici 0,77 pe corecție. Să vedem 24 de ore cum arată. Pe 24 de ore putem să vedem CRV-ul aici pe plus, TIA minus 6,43, TH minus 2, ICP-ul minus 2, ARB-ul aici minus 1,98, Hype un pic pe plus, ceea ce e destul de interesant. Sperăm să ducă mai jos aici Hype 15,75 în momentul de față, mai jos gen spre zona de 10. Dacă ar fi ceva de investit, să zicem cât de cât relevant, care ar putea veni cu ceva nou în spate, ar fi ăsta, da, sub 10 dacă s-ar duce ar fi perfect. Bun, Nier aici, Etena un pic pe corecție. Bun, hai să ne întoarcem în top 100. Există și Zoom aici, putem să vedem tot spațiul de criptomonede. Ray un pic pe corecție, Farcoin aici să ține în continuare, îl vedem la 1,8, destul de bine. Tram ziceam, ETH, Link, nimic altceva interesant aici. PaxG-ul care desigur este aur, da? PaxG este aur aici dacă ne uităm la top 100 și mergem pe PaxG. Vedem 3360, deci merge după prețul aurului ăsta, 3360, atât este aur în momentul de față, care a crescut enorm. Putem să ne uităm aici, cred că pe ultimele 7 zile 11%, ne uităm imediat, ia stai. Nu, asta e ultima lună. Deci pe ultima lună a crescut enorm de mult aur aici, enorm. Bun, mergem mai departe. Deci asta pe cripto, mergem și în top 200 să ne uităm cum arată situația în top 200. Deep corectează, Popcat, în continuare meme coin-urile aici nu se lasă. Melania urcă un pic, Super urcă un pic aici, Bret un pic pe corecție, nimic altceva relevant. Rune Gas-ul ziceam că ăsta pompează un pic, astea vechi din 2018 unele, 2017 unele din 2020 încep să pompeze astea mai vechi și ne uităm imediat la un caz concret. Bun, hai să ne uităm și la partea de acțiuni să vedem ce se întâmplă. În partea de acțiuni am băgat și 3 indice aici, S&P-ul, Dow Jones și Nasdaq. O să băgăm și mai mulți în viitor, da, pe ăștia 3 măcar să-i avem momentan. Putem să ne uităm ce se întâmplă pe 24 de ore, S&P-ul minus 2,46, Dow Jones 1,64 și Nasdaq cu minus 3,61 era minus 4 la un moment dat, aici ne uităm imediat și pe Nasdaq, ok? Bun, Apple minus 4%, mai rău pe acțiuni, în continuare aici, volatilitatea e destul de mare și probabil se va menține și în perioada viitoare. Apple minus 4, Microsoft minus 3,52, Nvidia minus 9,63, AVG aici minus 5, Amazon minus 3,9, Tesla, corecție aici pentru Tesla minus 5,87, Google minus 2,16, Meta minus 4,2, destul de mult roșu, inclusiv partea de healthcare aici, putem să vedem Lilly Eli undeva la minus 2,68 și Walmart-ul pe Consumer Defense la minus 3,13. Desigur aici din cauza tarifelor, nu doar ce știm, Walmart, Dollar Store General, toate astea iau chestii ieftine, Costco, iau chestii ieftine din China, nu? În care acum nu prea mai sunt atât de ieftine. Pe de altă parte, energia ar trebui să facă bine pe această zonă de tarife și partea de industrials ar trebui să facă destul de bine, dar nu face momentan. Băncile, după ce au raportat destul de bine aici, corectează astăzi după ce au avut o urcare. Putem să vedem Berkshire, al lui Buffett aici corectează minus 2,38,
și partea de financial services pe asigurări. Putem să vedem partea de Visa și JP Morgan. Visa pe partea de carduri, desigur. Putem să vedem financial services, credit card services, aici Visa corectează, dar băncile JP Morgan minus 1,43, destul de bearish, Bank of America aici minus 1,67 și Wells Fargo minus 0,82. Nici băncile nu stau prea bine astăzi, nu mai zicem de cele regionale care stau foarte, foarte prost. Deci mai mult măcel momentan pe bursă, în continuare bursa foarte, foarte volatilă, foarte, foarte aproape de ce vedem pe cripto în ultima perioadă și va continua așa până când nu vom avea mai multă claritate pe partea de tarif. La nivel de calendar economic nu s-au întâmplat multe chestii, putem merge aici la calendarul economic, o să fie implementat aici și calendarul pe partea de earnings, deoarece vin și raportările financiare de, cred că săptămâna viitoare, săptămâna viitoare o să vedem câteva raportări financiare un pic mai importante. O să ne uităm aici pe săptămâna curentă la impact ridicat, vedem ce se întâmplă, n-am avut multe lucruri aici din punctul meu de vedere, dacă ne uităm, hai să ne uităm doar la USD. Am avut housing starts aici și building permits care n-au fost extraordinar de importante. Săptămâna viitoare mai avem ceva, durable goods, initial job claims, dar nu văd nimic momentan aici care să aibă un impact economic. Bun, aveți și portofoliu, vă puteți crea portofoliu aici și aici o să aveți și o implementare în următoarea perioadă în care o să vă vedeți și dacă crește sau scade portofoliu, o să fie un grafic adăugat în zona asta. Aveți și partea de token aici, vedeți unlock-urile, asta trebuie să vă intereseze dacă dețineți criptomonede, de ce se întâmplă. Aveți și partea de investitori balene în care puteți să vedeți ce dețin mari investitori din fondurile de investiții. De exemplu, Al Gore, aici puteți să vedeți ce deține, puteți să vedeți Bill Ackman ce deține aici, Bill Gates ce deține, de exemplu Microsoft are 12 miliarde, Microsoft 28%, Berkshire al lui Buffett, că-s prieteni aici. Unde vedem și data 31/12/2024 și la final de an va fi un update, cred că în câteva zile aici pe zona asta ce deține fiecare. Cathy Wood aici, putem să vedem ce deține Cathy Wood. Știm în mare parte că am mai discutat de ce deține Cathy Wood. Tesla, Roku, Coinbase, aici vedem 6,61, Palantir, care l-am și eu în continuare în portofoliu, dar am vândut o poziție, Robinhood, Shopify deține. E interesant de văzut ce deține ăștia, mai ales Burry aici, care Burry apărea foarte, foarte mult pe China. După cum vedem aici, Alibaba are undeva la 16,42%. Am și eu Baba, îmi place, dar să pariezi atât de mult pe China, având în vedere că ești într-un război economic în momentul de față cu ei, nu știu dacă e cea mai bună decizie, vedem dacă a mai vândut ceva Burry din asta sau dacă a mai luat niște poziții contra, cumva și-a făcut un hedge aici. Baidu are undeva la 13%, o să dăm un zoom aici, poate pentru voi nu se vede. Baidu are JD, are aici destul de mult China, deci parează extrem de mult pe China aici el. Paul Tudor Jones, noi am mai vorbit de el, printre primii care au vorbit de Bitcoin din sfera asta de hedge fund manageri, are iShares Bitcoin, putem să vedem 427 de milioane în iShares Bitcoin. Aici Ray Dalio, putem să vedem ce deține și Ray Dalio și Buffett, desigur, care are Apple 28%, are și American Express aici, are Bank of America undeva la 11, are Coca-Cola undeva la 9,32, Chevron deține, bine, asta Coca-Cola o deține de foarte, foarte multă vreme și Apple la fel, de asta și vândut o parte din Apple și sigur poziția de cash mare pe care o are Warren Buffett, câteva miliarde bune, vreo 370 de miliarde în cash, ok? Bun, și multe alte chestii care vor fi implementate aici în dashboard, intrați aici, tot ce trebuie să faceți cont în secțiunea asta, ok? Faceți cont pe daniță.ro. O să vi-l pun și imediat aici pe chat, imediat, vă pun pe chat și o să puteți vedea secțiunea asta, o să fie one website, o să fie și app la un moment dat în care o să le aveți pe toate, tot. Bun, vi-l pun pe chat aici, îl vedeți pe chat, imediat mergem și la alte analize, intrăm și pe grafice, imediat. Bun, o să vă pun toate linkurile, vă pun pe chat imediat, tot ce găsiți și în descriere. Aici vă pun pe chat, bun, să le găsiți și în chat și imediat mergem mai departe. Și facem analize, începem cu Bitcoin, ETH și restul, imediat. Vedem dacă mai zice ceva asta Jerome Powell, dar nu cred că mai zice nimic momentan. Bun, o să închidem aici partea cu Jerome Powell că nu ne mai interesează și imediat mergem mai departe.
Bun, aveți desigur și partea de Discord. Pe perioadele astea foarte grele, din perspectiva faptului că prețul nu mișcă și corectează, aveți aici Discordul în care puteți discuta și mă găsiți și pe mine acolo. Desigur mă puteți găsi și pe Twitter. Pică Bitcoin-ul, vedem imediat ce se întâmplă și cu bursa, imediat. Bitcoin pică, putem să vedem că daily arăta mult prea bine, nu? Să fie adevărat, trebuie să vină Jerome Powell să strice petrecerea încă o dată. Destul de clar, 85.268 pentru Bitcoin. N-a putut să urce peste nivelul ăsta, putem să vedem nici aici, are multe wick-uri, hai să punem o linie aici ca să vadă mai bine pentru toată lumea. Nivelul ăsta e foarte important aici, poate un pic mai sus, 85.254, putem să vedem de aici din aprilie, 1 aprilie n-a putut să urce peste nivelul ăsta, a avut un wick aici, imediat de rejectare din regiunea asta de 88.000. De aici pe Bitfinex a picat, din nou a venit aici, weak. Nu poate să închidă daily peste nivelul ăsta, n-a mai închis un daily peste nivelul ăsta de pe aici, de prin martie, la final de martie aici, n-a mai putut închide peste nivelul ăsta. Destul de clar că ăsta e nivelul pentru care dacă Bitcoin ar închide peste nivelul ăsta o zi măcar, probabil va tranzacționa zonele superioare. Dar acum arată bine cum se întâmplă ceva, bursa americană corectează, vorbește Jerome Powell, vorbește Trump, ceva în continuare se întâmplă de fiecare când lucrurile arată bine. RSI în continuare arată decent aici, pare că vrea zona superioară pentru Bitcoin, ai și divergența asta bullish, care pare că se joacă în momentul de față, se poate vedea de aici în care prețul pică, RSI-ul rămâne destul de stabil, destul de bine, numai că vrei mai multă stabilitate din punct de vedere macro, asta-i vrea. Dominanța e 64%, aveți dacă corectează un pic peste nivelul ăsta, ia să nu uităm, pare corectează de aici odată ce Bitcoin scade, pare că dominanța scade și ea în același timp și pare că calculele se țin un pic de tot mai bine pe această scădere și vorbind de altceva, vedem ce face ETH aici. 1558, s-a întors din nou în zona de bottom și din nou a făcut un nou minim, dacă ne uităm aici, sub nivelul ăsta pe care l-a făcut dimineața, 1555, s-a dus în 1540. Foarte important pentru ETH. Următoarele două zile foarte importante de aici, ok? Foarte important. Dacă ăsta este bottom pe care l-am experimentat aici, n-ai voie să tranzacționezi sub 1485, n-ai voie să tranzacționezi prea mult sub 1500. Ai putea într-o sferă să faci și asta, adică să încerci un dublu subsol aici, undeva la 1380, 1420, să mai faci aici încă un minim și apoi mai departe. Dar n-ai vrea neapărat să stai în suspans, vrei să ține nivelul ăsta de 1500 în caz că corectează spre nivelurile astea de aici. Volumele, după cum vedem, sunt foarte mici aici, foarte mici, foarte mici, dacă întâlnim și pe Coinbase, volume mici aici, pe time frame-urile mici, de aici n-ai mai văzut volume de când ai picat sub range-ul ăsta pentru ETH. ETH și în continuare, time frame-urile mici arată bearish în continuare, ar putea corecta un pic mai jos, gen spre nivelul ăsta de aici, de 1474, poate 1509, vedem unde menține nivelul ăsta de aici. N-aș vrea să-l văd mai jos de atât. Daily-ul, hai să vedem cum arată daily-ul aici și la ce trebuie să ne uităm. Daily-ul nu arată rău, în continuare, nici pentru ETH nu arată rău daily-ul. Dacă ne uităm și la RSI e un pic mai slab decât la Bitcoin aici, dar binișor în continuare atât timp cât ține SMA, cât e ăsta? 9, 14, ia să ne uităm. În ce SMA e ăsta, imediat, 14. Atâta timp cât ține linia asta galbenă, ar fi decent, adică dacă ar corecta aici. Continuare, ok. Dacă ne uităm și la nivel de MACD, pe care n-am analizat nici pe Bitcoin, dar ne uităm imediat, binișor și aici, cumva, sellerii nu mai sunt atât de mult în control cât erau săptămâna trecută, iar la weekly la fel. La weekly îți dă cumva senzația că ulterior vei avea cross în zona superioară de aici. Cât va mai dura zona asta de lateral, vom vedea. Dar ulterior probabil vei avea un relief, nu neapărat o urcare spre all-time high sau altceva, un relief, chiar din zonele astea de aici ar putea merge peste 2000, 2200, poate chiar 2800 regiunile astea superioare. Relief ai avut până și în 2019 aici, dacă ne uităm, da, din zona asta, 2018-2019 ai avut relief aici, relief ai avut până și aici în 2019 decembrie, adică dacă ne uităm, ar putea face destul de ușor, aici a urcat 126%, aici a urcat undeva la 324% până a corectat și mai jos aici, ne uităm în COVID. Acum nu știm dacă ar mai fi corectat aici dacă nu era COVID. Acum, dacă de aici ETH din zona asta de 1368 ar urca spre zona asta superioară, face un 104%, ceea ce pentru ETH n-ar fi mult, istoric, dacă ne uităm, ca și în zonele astea de aici. Da, cu toate că acum capitalizarea e un pic mai mare, poate nu face atât de mult, de asta o medie ar fi undeva regiunea asta de aici.
Trebuie cumva Trump să mai tacă un pic din gură și probabil vom veni și în zona respectivă. Acum ne uităm și la ETH, la daily, la nivel de support rezistență, nivelul ăsta, 1660-1650, n-ai putut. De aici, din nou, ai urcat de aici de 1470 până în 1675, rejectare instantă de aici, adică seller foarte, foarte mult, iar ai urcat aici, la 1664, iar rejectare, iar un week aici te-ai dus destul de bine, spre 1700 aproape, 1690, iar rejectare de aici și acum iarăși tranzacționezi sub nivelul ăsta, ok? Poate vrea să facă ceva de genul ăsta, ce am zis mai devreme. Vine aici, 1477, 1465, dar abia apoi, săptămâna viitoare, îți face reacție spre nivelurile superioare. Dar nu poți să fii bullish până când nu-ți reia nivelul ăsta, ok? Până când nu-ți reia nivelul 1650. Rea 1650, bate mizina aici, cel puțin pe termen scurt, și atunci probabil vezi reacția foarte rapidă spre nivelul de 2000 plus aici pentru ETH. Dar în primă fază, ca să dăm, să zicem, o direcție, în primă fază probabil se va tranzacționa așa, probabil va veni aici, dar abia apoi ceva de genul ăsta, cel puțin spre asta înclin. Nu înclin spre un minim în momentul de față sub zona asta de aici, dacă nu mai vine vreun impact, să zicem, economic masiv sau cumva Trump nu se mai ceartă cu cineva. N-ar trebui zona asta să pice momentan, ci ar trebui să duci lucrurile poate într-o zonă superioară de lichiditate decât în zonele astea de jos. Acum, dacă corectează sub nivelul ăsta, unde o să mai cumpăre ETH? Probabil sub zona asta de aici, 1186 până în regiunea de 996. Asta e zona următoare în care m-ar interesa ceva ETH aici. Acum ETH la macro, da, vine într-o zonă în sfârșit decentă, încă o dată de acumulare, după ce a fost aici în zona superioară de 4000, care era greu să te gândești să acumulezi regiunile astea. Sub 2000 din nou vine spre o regiune interesantă aici, mai ales aici, între 1500-1600, sub 1500, niveluri bune. Dacă mai crezi că ăsta va mai face all-time high, ok? De niveluri bune, cum a venit și aici, de exemplu. Aici era super supraevaluată la 1400, a venit înapoi la 80 din regiunea asta de aici și apoi a făcut un dublu subsol aici și apoi a făcut din nou 4000, unde din nou era supraevaluată și aici din nou ai venit în regiunea asta superioară în care din nou corectezi spre o zonă cât de cât de ferveală. Dacă ne uităm la EMA-uri aici pe ETH, putem să vedem că ești cam sub toate momentan pe weekly aici. Noi vedem că e sub toate, cum ai fost și în regiunea asta de aici, dacă ne uităm, la fel cum ai fost și în range-urile astea de aici, cum ai fost și aici. De obicei, astea sunt regiuni, dacă crezi în ceva, astea sunt regiuni macro de acumulare. Poate să dureze o perioadă, poate. Dacă ne uităm la monthly, singura zonă de suport este 100 EMA, pe care o vedem momentan la 1390 aici, pe care deja a testat-o și ar fi trebuit să dea un bounce de aici. Dar e foarte probabil să mai stagneze în perioada asta de aici ca să-ți dea senzația că poate mai face un nou minim. Dacă ne uităm la Bitcoin din trecut, din 2022, cred, 23, ia să ne uităm imediat. Aici, ce a făcut în bottom Bitcoin, ca să ne uităm un pic ce reacție a avut Bitcoin din bottom ăsta de aici. Ok, ăsta ne-ar interesa de aici, dacă a stagnat o perioadă sau nu. Aici putem să vedem că puteai să faci caz de bottom și la 17.000 aici pentru Bitcoin în regiunea asta, nu? În iunie. Aici, mamă, ăsta, capitulare, volum, toate cele. A avut o reacție cum a avut și ETH, similară în regiunea superioară, a fost 40% de aici, apoi a venit, s-a tatonat de mai multe ori nivelul ăsta și apoi a mai corectat odată. Desigur, aici a corectat pe FTX. Nu știm dacă ar mai fi corectat sau ți-ar fi pus bottom-ul la 17.000, 18.000, dacă nu era ce s-a întâmplat cu FTX aici, cu ultima capitulare în care s-a dus în 15.460. Și apoi ți-a început un joc de genul ăsta aici, în care ai avut o reacție 18.000, te-ai întors înapoi în 15.000, vezi, multe zile aici ai stat. Multe zile, ai avut din nou o reacție la 18.000, te-ai întors din nou în 16.000, cumva ai stat din noiembrie până când ai făcut breakout în ianuarie, adică ai stat ceva timp aici. N-a fost un bottom ușor ăsta, deoarece ce s-a întâmplat aici? În mare parte aici a dat pieței cumva senzația că merge mai jos, ok? Toată zona asta de aici, de asta și ținut prețul aici, regiunea asta, doar ce erau targeturile alea, mai țineți minte aici pentru Bitcoin. Regiunea asta de aici era 12.000 ca target, era regiunea asta de aici de 9.000 ca target, era regiunea asta de aici de 5.000, 4.000 ca target pentru Bitcoin, dacă mai țineți minte atunci. Și cumva perioada asta de aici, din 10 noiembrie
până aici în care a făcut breakout în ianuarie, adică noiembrie-decembrie, vreo 2 luni de zile, cumva te-a ținut în lateral în bottom aici, ok? Cumva te-a ținut în lateral în bottom. Numai că ți-a ținut în lateral în bottom, aici s-a și retestat bottom-ul odată. Ia vedem la ce distanță ți-a retestat. Noiembrie, cumva la vreo 2 săptămâni distanță ți-a retestat bottom-ul care a ținut. Ăsta a fost primul semnal aici că a ținut bottom-ul și asta ar trebui să vedem și la ETH. Dacă retestează bottom-ul ăla de la 1380 și ține, ar fi un semnal bun, ok? Și apoi din nou bounce destul de frumos. Ți-a pus aici o minim în urcare care aici puteai să te aștepți că ăsta e un fel de bottom în regiunea asta, odată ce încearcă ceva de genul ăsta. Și apoi ți-a făcut o mutare de genul ăsta. Asta e vrea care ți-a închis toată zona asta de aici. Dacă e să extrapolăm un pic pentru ETH ce ar însemna dacă ăsta ar fi un bottom aici și extrapolăm un pic, desigur, că nu putem face altceva, ok, dacă asta ar fi regiunea de bottom aici, să zicem, 2 luni de zile, aprilie, mai, poate iunie aici, până când vezi breakout-ul peste 2000 sau nivelurile astea superioare. Dacă e să extrapolăm, momentan n-ai încă. Ce vrei să vezi e dacă îți face retest aici, în 1376, să țină, cumva să facă un dublu subsol în range-ul ăsta și apoi iar să testeze să-ți facă ceva de genul ăsta, de aici, minim în urcare și așa mai departe. Și apoi putem vorbi, da, de bottom și aceeași reacție. Reacția în care ar trebui să fie înapoi în regiunea asta, 1800 și apoi regiunea de 1900 ca să se închidă zona asta de inegalitate. Și atunci putem vorbi, dar bottom-urile niciodată nu sunt ușoare, ok? Când se creează cum n-a fost nici la BTC aici, n-a fost bottom ușor. Deoarece cumva îți dă timp cumva să zici că merge mai jos, cum ți-a dat timp aici, merge mai jos, vând că o să cumpăr mai jos, toată lumea devine bearish, la un moment dat, bam, îți face o urcare, a 24, să mai dă senzația odată aici că se duce mai jos și apoi restul e istorie, s-a dus la cer, da, s-a dus la cer după ce a mai stat multe luni de zile în lateral aici, în care din nou ți-a dat senzația că probabil va corecta spre bottom. Deoarece aici oamenii erau necrezători, erau Toma necredinciosul, dacă mai țineți minte, în regiunile astea de aici când s-a format bottom. Și era destul de clar aici din punctul meu de vedere, odată ce au urcat peste un 24.000 după ce ai format bottom-ul ăsta frumos, au fake out-ul ăsta aici și apoi ți-a menținut range-ul ăsta și apoi restul a fost istorie aici. Nici aici nu era credința foarte mare, aici a devenit credința destul de mare, din nou ai spart aici în credința când ai dus în 48.000, iarăși se striga regiunea de 25 și apoi s-a dus mai departe. Ceva de genul ăsta vrei și la ETH, dar în primă fază vrei să-ți confirme un bottom aici. Cum va veni bottom-ul vedem. Fie Jerome se răzgândește, taie, fie quantitative tightening se oprește, fie ETH face ceva fenomenal, nu știu, pe upgrade-ul ăla din mai, rămâne de văzut, dar momentan pare că e cumva la o distanță măcar de 2 luni ca să vedem o urcare, să zicem, mai mare, adică mai mare spre range-urile astea. Poți să vezi o urcare și mai rapidă în aprilie, gen 2000 și ceva. N-ar fi exclus aici pentru ETH. Asta sunt chestiile pe care vrei să le vezi aici în materie de ETH, plus dacă ne uităm și la RSI cumva să extrapolăm cu ce s-a întâmplat cu Bitcoin în secțiunea respectivă, iar îți vine RSI-ul aici spre regiuni istorice de bottom, se poate observa aici regiunea asta, destul de bună aici, pe care n-a atins-o decât de 4 ori, se poate observa, doar de 4 ori a atins zona asta 9 ani, ETH la nivel de RSI aici. 2025 din nou a atins-o, acum vedem dacă merge mai jos, ar putea să intre mai jos, după cum vedeți aici, 2011 a intrat mai jos, s-a oprit RSI undeva în 27, ți-a confirmat bottom-ul și aici în 2022 și-a mers și mai jos, s-a dus până în 26, ok, până când ți-a confirmat bottom. Din nou ești într-o regiune de value, dacă observi macro aici, ești la macro și ești macro trader, ești din nou în regiune de value, oricum mai dau. Dacă facem BTC-ul, pe unde era RSI-ul la BTC în bottom-ul ăla? Ia să ne uităm aici. În bottom-ul ăsta de aici. Din nou și ăsta era într-o regiune de value, dacă te uiți pe weekly, era în range-ul ăsta de aici în care n-a mai fost, ăsta ți-a făcut și un minim sub precedentul aici, cel din 2018, care a mers mai jos, a adus un 25, răsăi care ți-a confirmat un bottom. Îți dai seama că toată lumea va vedea bottom-ul ăsta, nu? Dacă o să fie aici în range-ul ăsta, toată lumea va vedea, probabil odată ce ETH va urca peste zonele astea superioare de aici, 2400-2500, ok, pentru ETH și destul de clar, range-ul ăsta unde în trecut a fost suport, acum o să fie rezistență. Dar de obicei bottom-urile sunt cu depresie, sunt grele, sunt cu necredință, cam așa se întâmplă bottom în general și puteți să observați și cazul 2022 pentru Bitcoin, dar puteți să vă uitați și mai atent la ce s-a întâmplat și mai în trecut, de exemplu în 2018-2019, ceva similar. Bun.
Duceți-l la azil pe Jerome. Da, nu vrea momentan. Nu vrea momentan să cedeze Jerome. Vedem ce zice Trump, dacă mai zice ceva sau nu. Bun. Bun, deci pentru ETH Bitcoin am făcut analiza. Să uităm pe USDT.D cum arată aici. Ieri când a făcut pe patron update-ul, dădea cumva senzația că merge mai sus aici, dar deci probabil va corecta un pic piața peste noapte. Acum apare că dă înapoi aici. A urcat înapoi spre regiunea de 5.6, acum apare corectează spre nivelul ăsta de aici de 5.39. Undeva pe aici ar putea veni. Sigur, ca să te gândești la ceva foarte, foarte agresiv din punct de vedere al pieței, până când nu pică sub 5 nu poți să-ți faci așteptări, dar similar arată cum a arătat și în trecut, cum a arătat perioada asta de aici. Între martie și regiunea de august, în care la fel ai avut urcare și apoi corecția cu liftul, deoarece corecția știm că vine cu liftul, de obicei urci pe scări, buf, liftul, scări, buf, liftul. La fel și dominanța, în momentul când dominanța și se va întâmpla acel altcoin season în sfârșit. Nu va fi în trepte, ci va fi cu liftul. Va fi ceva de genul ăsta, ok? Va fi ceva de genul ăsta când se va întâmpla, cum s-a întâmplat și aici, ok? După ce a mers, buf, cu liftul. La fel și aici, a mers, buf, cu liftul. De obicei, în 3 săptămâni vezi deja că ești în altcoin season aici. Nu mai poți să te poziționezi în momentul când se întâmplă, ok? Și vezi deja dominanța că se tranzacționează în nivelul ăsta de aici. Pentru că face cel mai mare sens. Lumea așteaptă altcoin season, așa, nu vine și pierd speranța, vând, bagă în altceva, fac altceva și apoi, bam, le trântești odată zona de urcări. Și ca să vedem ceva, ne putem uita la Strax. Ceva de genul ăsta o să vedem, ok, în altcoin season. Asta. Adică multe îți ajung în regiunea de buf. O săptămână, ăsta de aici din bottom, în 3 săptămâni ți-a făcut 97%. Dar numai asta, hai să ne uităm și la altele. De exemplu, uite ăsta. Na, uite-l pe ăsta. Ăsta, Ergo, care de aici, din 2020, a făcut un top în 2021, undeva la 59 de cenți, a mai făcut aici un week în 2024 și acum s-a întors în bottom-ul ăsta de jos de la 0048 și acum mai vedem, să numărăm aici câte săptămâni, una, două săptămâni, asta e a treia. Deci în 3 săptămâni ți-a pus 1456, era deja făcut aici, dar nu era până în top. 1456% în 3 săptămâni. Cripto, cred că am înfipt-o. Deci ceva de genul ăsta în momentul când vine altcoin season, vei vedea pe mai multe monede și atunci va duce inevitabil și la acea dominanță că va pica, ok, destul de repede. Guess, de exemplu, aici, care a atins din nou regiunea de 4.2. Asta e interesant sub range-ul ăsta, deci de 1.98. Pare că e o dinamică interesantă. După ce meme-coin-urile au pompat, pare că acum, uite ce grafic interesant ăsta de la iOS aici. După ce s-a întors în regiunea asta din 0.39 de unde a plecat, ăsta iOS, ca să știți, când s-a listat iOS aici, era o Solana a vremurilor ei, adică era cel mai mare contracandidat pentru ETH aici în perioada respectivă, cel mai mare ICO, 4-5 milioane, nu știu, miliarde, nu știu cât a avut atunci, în vremea aia, din câte țin eu minte. 2 secunde. Să vedem dacă se mai întâmplă ceva aici sau nu se mai întâmplă. Ne uităm imediat. Bun, începe și Real Madrid, văd. O să mă părăsiți probabil pentru Real Madrid. La Madrid, vă place Madrid? Mie îmi place Liverpool, nu Madrid, dar nu mai e Liverpool. Bun, deci și ăsta e un grafic interesant aici, la nivel de poziționări în regiunile astea de aici, după ce a picat, dar acum apare că încearcă un invers aici. M-ar șoca ăsta în 3 candele să ajungă înapoi aici, în regiunea de 3 nu, adică e cripto. Mulți uită ce înseamnă cripto și cât de repede poate să miște. Interesant grafic, cel puțin interesant aici, Astea pare că dau cumva senzația că da, ulterior trebuie îndrept spre o zonă de hype și ceva balene poziționează înainte aici. La fel și la Dego. Câți oameni au cumpărat Dego în 2021? Aici, în regiunea asta, când s-a listat, era un fel de dim al vremurilor lui, adică în perioada aia, Dego, regiunea asta de aici, de 35 s-a tranzacționat. Din nou și ăsta pare că e în bottom și ar vrea. După ce meme-coin-urile au pompat, pompează toate astea care au fost uitate. Mamă, vine și salvarea. Toate astea care au fost uitate de viață. Țineți ochii pe ele, deoarece multe dintre ele se poziționează destul de bine aici. Până și SPX ăsta tranzacționat din
din trecut. Pare că în sfârșit, după ce a picat enorm de mult, pare că își creează un bottom aici și va pompa probabil spre regiunile superioare. Multe astea probabil dintre astea vor pompa, inclusiv ICX-ul aici, pe care le tranzacționam în nivelurile astea din 2020. Ți-a picat sub 2020, e foarte probabil să aibă și ăsta o reacție. Bell, nu mai zic, la fel, din range-ul ăsta de jos probabil va pompa și ăsta spre regiunile superioare. Solana astăzi pe verde, în continuare Solana e o surpriză aici, nu se lasă absolut deloc. Nu merge cu Bitcoin, merge mai bine ca Bitcoin aici, putem să ne uităm Solana, în continuare se ține bine. Balenele în continuare nu vor să vândă Solana aici și au încredere în Solana. Binișor, mai bine în continuare decât ETH. Dacă ne uităm aici la NIO, la fel, încearcă și NIO aici să pompeze ceva. NIO n-am mai văzut aceste volume de capitulare de aici, pe care le-am văzut aici pe NIO în aprilie. Am mai văzut de aici, din bottom-urile din 2018, dacă vedem. Uite aici volume de capitulare pe NIO. Pe NEO, din 5 noiembrie 2018. Putem să vedem aici ceva similar ca volum undeva în iulie 2019, în perioada asta de aici. N-am mai văzut volume de genul ăsta, de capitulare pentru ceva ca NEO aici în regiunea asta. Din nou, NEO ți-a arătat că altcoin season nu pupăm până când nu urcă peste 25. N-a urcat peste 2, a fost destul de aproape. A dat aici senzația în decembrie, cum a dat toată piața că vine altcoin season, n-a fost. N-a urcat, n-a putut să o țină. XTZ-ul, alta aici, care s-a dus extrem de mult în jos, pare că și asta e cât de cât pe verde aici, care e sponsor la Manchester United. Aici pare că și asta stă destul de bine, de fapt stă destul de slab, dar e predispus aici la ceva, probabil urcări, dar nu m-aș atinge cu mai mult de semințe pe ăsta, doar ce arată destul de slab, ce a pierdut 0,61. Bun, ce mai vedem? Atomul, așteptăm și de la asta ceva magie, minuni aici. Volumele în continuare destul de stabile aici pentru Atom. N-a picat sub zona asta de 3,8, ceea ce e destul de interesant și destul de bine, mai ales dacă ar putea relua nivelul de 5, nivelul de 6,2, probabil ăsta destul de simplu să face spre regiunea de 8, 7, 12. Aici. Bun. Polkadot la fel. Pare că se face corecție sub nivelul de 36, un pic mai slab decât ce am văzut la Atom, dar măcar ai ceva relevanță pe zonele de volum. Dar încă n-ai văzut o capitulare un pic mai mare, cred că trebuie aici nivelul de volum ca să marcăm un subsol și pe Polkadot. ZKU după problema de el pare că și-a mai revenit un pic aici, dar pare că a dat înapoi topam pe ăsta în 0,049. Uitați-vă la Matic ce a făcut. Hai să ne uităm aici la Matic. Matic, din ciclurile precedente, de aici, la Matic. Ce s-a întâmplat pe Matic aici, a avut pump-ul ăsta din 2019, pe urmă a corectat foarte mult, s-a dus la 0,04, a corectat până în 0,0006 și de aici s-a dus istorie. De aici s-a dus istorie pentru Matic, în $3 a fost ăsta, Doamne ferește, în $3 s-a dus din 0,00, câți bani s-au făcut aici cu Matic. Ce să mai poată acum, îți dai seama, nu prea mai are ce să mai poată. Fair value pentru Matic, dacă e să te referi la un fair value aici pentru Polygon, ar fi tot nivelurile astea de jos sau high, poate nivelul ăsta de aici, zice, 0,08. În 0,08 pentru Matic, pentru un bounce destul de bun. Sunt altele mai fresh ca ZK care poate să facă ceva similar. Ce a făcut Matic în ciclul precedent. SUI în continuare prea sus. Și-a revenit BTC-ul din păcat. Bun, imediat ne uităm să vedem ce mai face. SUI în continuare prea sus aici. Am vândut o parte din SUI momentan ca să-mi reiau poziția, măcar să-l văd sub 1.5, dar ulterior m-ar interesa foarte mult regiunea de sub 1 în continuare aici încă o capitulare. Și de ce n-ar face-o? Asta zic. De ce n-ar face-o? Momentan ai minus 63, aici ai avea minus 80. Mare lucru. Dacă ne uităm aici a făcut minus 70, aici cât a făcut? Ia să ne uităm. Aici a făcut minus 78. Dacă ar face măcar minus 78 ar fi ceva. Bun. Ci că nu vând, dar Sol e în distribuție de un an. Da, este în distribuție. Dar n-au vândut atât de mult cât au vândut pe ETH. De ETH ce mai zici? Adică ETH a fost în o distribuție și mai mare. Adică se ține mai bine, asta am zis. Se ține un pic mai bine. Nu că nu e în distribuție. Ba da, distribuie. Bun. Mai departe. Aveam pretenții mari de la Japonia. Ce a făcut Japonia? Că s-a înclinat în fața lui Trump? N-aveau ce să facă săraci. N-aveau ce să facă săraci. N-aveau ce. TIA în continuare rip. Pentru TIA doar 1.8 mă mai interesează momentan pentru TIA și vedem ce se întâmplă după.
aici. Bursa americană, Apple-ul s-a întors de unde a plecat. Putem să vedem aici 192. Bun. Hai să vedem, ne uităm imediat 2 secunde. Zici tu, știu că și tu ai zică, ce faci în situația actuală? Am mai cumpărat zică, ok? Am mai cumpărat zică. Dacă ne uităm aici la zică, am mai adăugat la 0041 zică. Okay. Am vrut să adaug mai mult la ZK, gen să-l bag în portofoliu de bază, dar având în vedere situația asta, nu m-aș băga momentan să adaug mai mult la poziție. Am luat 0041, prețul mediu, faceți voi socoteală, am luat 10 cenți și am luat 0041. Deci undeva pe la mijloc, undeva pe aici prețul mediu în momentul de față în portofoliu de risc momentan pentru ZK Sync și probabil acolo va rămâne până când nu văd că ceva se schimbă aici la zona asta de cumva a managerului diferit ce se întâmplă pe zona de tokenomics. Bun. S-a întâmplat ceva pe Real Madrid sau ia să ne uităm, nu cred. Bun. Este tot 0-0. Este tot 0-0, deci adică nu cred că Realul poate. Eu îl văd 1-1, nu știu, 1-1 sau ceva de genul ăsta. Nu știu dacă Realul poate. Bun. Mai departe. Hai să mergem și pe bursă dacă toți suntem aici. Deja 2 ore și 22 de minute. VIX-ul urcă. Uite, și ăsta ar fi bun de dashboard și DXY ar mai fi bun de dashboard. VIX și DXY ar fi bun de un dashboard băgat aici. În secțiunea asta de stonks ar fi destul de bun de băgat în range-ul ăsta, undeva aici. Bun, hai să mergem mai departe și ne uităm la VIX. VIX-ul urcă după ce a picat în regiunea de 29, din nou probabil va mai încerca o dată 44, dar ulterior se va întoarce în 23. Are un mic gap aici de închis. Aurul în continuare, e anul lui Peter Schiff. Vezi, dacă nu venea Trump, nu mai era anul lui Peter Schiff aici. Dar așa e anul lui Peter Schiff, e anul lui Kiyosaki. O să mai întâmplă că toată să mai aibă și ăștia anii lor. Pare că ăștia sunt. Dacă ne uităm aici, aurul în continuare are target 3453. La un moment dat va pune un top aici, dar momentan nu e. Atâta timp cât Trump va ține asta, nu e. Trump, dacă ar fi băiat deștept, ar vinde niște aur, mai ales în regiunile astea superioare, că e posibil să nu mai pupe după 2025 aurul la zonele astea de aici 10 ani. Adică dacă ar fi băiat deștept, ar vinde niște aur, ar vinde înapoi în Bitcoin. Ar băga niște Bitcoin aici, la saltea, odată ce ăsta urcă, deoarece aur a mai făcut, uite, poți să te uiți și aici. Am mai făcut ceva similar în 2008, până în 2011, putem să ne uităm, din 682 până în regiunea 2900, ți-a pus aici, din bottom ăsta, ți-a pus 169%. Acum hai să vedem cât e aurul de aici din bottom. Bottom creat în 2015. 220% aici pentru aur. Și apoi a stat 10 ani în lateral aici. 10 ani în lateral, n-a făcut nimic. Bun, la fel și aici din 99 până în regiunea asta de aici de 2008, la fel a urcat foarte mult și apoi a avut o corecție destul de mare. Nu mai zicem de aici, a urcat foarte mult în 76 până în 80, apoi a stat în lateral din 80 până în 2006. Deci, înțelegi ce zic? Deci nu, dacă ai fi aici cât de cât deștept, ai vinde niște aur pe urcarea asta, foarte, foarte agresivă pentru aur, deoarece nu poți să o ține la infinit, n-are cum. Targetul 3618 ar fi pentru top. A zice, dacă ar fi să colet pentru să zic unde ar putea fi topul, zice între zona asta de 3340 și regiunea de 3500. Regiunea asta de aici pentru aur, unde vine și extensia din zona asta 3618. Dacă facem o extensie mai mare, hai să vedem de aici ce ne zice, dacă ne zice ceva. O extensie de genul ăsta. 2618 e aici, 3618 ar fi în 4000. Ar fi în regiunea de 4100. Cea mai bullish scenariu ar fi să atingă 4000 aurul, dar oricum o dai ești în blow of top. Aici la aur. Deci aici nu te atingi să cumpere aur, că nu ești retardat să cumpere aur, ca să cumperi cum ai cumpărat aici în 2020-2021, cum ai cumpărat greu. Pe aceeași bază. Ia să ne uităm. Uite, aici, 2008, n-a mai atins regiunea asta până în 2022, a atins-o aici și ziceai că aici e de cumpărat. Știi, același lucru, dacă te uitai pe grafic aici, ziceai că e de cumpărat, nu? Ia să facem așa, dăm reply bar, să zicem era aici, era în zona asta. Era aici, ok? Era aici, ziceai, mamă, e de cumpărat și ăsta a fost top. Ok, și ăsta s-a dus foarte, foarte sus.
S-a dus de aici, a pus 248%, cum pune aur în momentul de față. Dar ți-a atins nivelul ăsta dublu top, la revedere. Acum se întoarce spre nivelul de jos și mai stă încă 10 ani în lateral. Acest greu de aici, ok? Aici clar, nu era de cumpărat, în niciun caz. În niciun caz, aici ar putea fi ceva relevant. Dacă se întoarce spre un 423, ar putea fi cât de cât relevant. Bun. Penalti pentru Arsenal, v-am zis, băieți. V-am zis. Bun, nu mai stă mult, dar cred că e interesantă analiza. Urcă un pic aici, să nu știți dacă dă gol sau nu, dacă ratează sau nu, sau ce face. Bun. Deci, avem crude oil aici, putem să vedem regiunea de 67, ar putea fi un target aici și ziceam că cel mai probabil va pune nivelul de subsol aici, vom testa probabil nivelul ăsta în primă fază. A ratat? A ratat sau? Nu, n-a ratat. Puteam să văd dacă a ratat sau nu. Bun, dacă ne uităm aici, nivelul de 67 ar putea fi relevant. Deci nivelul de 67 ar putea fi relevant aici pentru crude oil și apoi din nou corecție. Nou și asta îți zice un pic că inflația pe termen scurt ar putea să se întoarcă. Deci inflația pe termen scurt ar putea să se întoarcă, doar ce ți arată și crude oil asta. Orange Juice urcă și el un pic aici, nivelul de 346 ar putea fi. Poate, cine știe, și nivelul superior de 420. Bun. A ratat Saka. Bă, da idiot e, mă. Idiot e Saka. Bun, mai departe. Metale. De aur am zis că urcă și silverul sau nu urcă. Bun, dacă ne uităm aici, silver 3282, pare că și ăsta probabil va decola în curând, probabil spre nivelul ăsta de 42, undeva nivelul ăsta superior de aici. Nichelul, toate vechiturile pare că urcă aici, toate vechiturile. Bun, la commodity am fost, metale am fost, hai să vedem acțiunile cum arată. Acțiunile, am uitat pe VIX, aici, hai să vedem unde este S&P-ul. S&P-ul 5236 pentru S&P în momentul de față. Corecție de 3% astăzi după ce a vorbit Jerome Powell. La fel și ăsta, în același scenariu, dacă ne uităm aici, scenariu în care să confirmi un dublu subsol aici mai devreme sau mai târziu. Fie te duci în primă fază în zona superioară, ai un gap aici pe care nu l-ai închis în 5597, ok, în range-ul ăsta de aici, faci asta și apoi din regiunea asta, fie vii aici în prima dată și apoi retestezi regiunea asta, nu scapă de obicei fără retest în range-ul ăsta de aici, înainte de orice. Poți să vii și un pic sub regiunea asta ca să dai senzația că ceva se întâmplă aici și apoi să faci remontada din zona asta de aici. Acum, problema vine dacă corectezi sub range-ul ăsta. Dacă corectezi sub 4800, atunci da. Dacă stai sub 4800 și închizi o săptămână sub 4800 și vezi asta, e cam it's over aici. It's over. Probabil vei tranzacționa 4100, probabil vei tranzacționa 3500. Ok? Atunci, în momentul ăla, da. Recesiune, criză, cea mai mare, ce vrei tu. Bear market, ce vrei tu aici, probabil targeturile vor fi aici. Ok? Și lucrurile vor merge mult mai jos decât ne-am imaginat vreodată. Și în materie de acțiuni și în materie de criptomonede. Ok? Bun. Vreau să văd dacă s-a mai întâmplat ceva. Nu s-a mai întâmplat nimic. Bun. Bun, mai departe. Deci S&P-ul cam asta. Vedem ce se întâmplă până la final de săptămână. Prea devreme momentan să ne gândim aici că ăsta ar putea să facă un minim sub nivelul ăsta. Vreau să vedem finalul de săptămână aici. În continuare ar putea să facă un bounce. Dacă ne uităm la RSI, a făcut un mic bounce din range-ul ăsta de n-a mai fost în 2022. N-a mai intrat aici din 2020. Era normal. Posibil să mai retesteze în primă fază. Și vedem după. Nasdaq-ul, dacă ne uităm și la Nasdaq, ți-a testat 19.143. Problema pentru Nasdaq vine sub nivelul ăsta de aici. Vine sub nivelul de 16.238. Ok? Dacă pică sub nivelul ăsta, la fel. Bear market, tot ce vrei tu. Primul target 14.000, al doilea target undeva pe aici, 12.000 ar fi pentru Nasdaq. Momentan n-are rost să ne gândim la asta atât timp cât ține nivelul ăsta. Atât timp cât ține nivelul ăsta e ok. E ok. În continuare poate să facă bounce de aici. Bun.
Bun, ce mai vedem pe aici? Ce mai vedem pe aici? Relevant. Nvidia. Oi. Pe Nvidia aici. A urcat în 113, mai vreau să vând dacă se duce 122. Mai aveam un sell în nivelul ăla pentru Nvidia. La fel, dacă ăsta e bottom, o să vedem dacă nu pică sub 92, sub nivelul de 88 aici pentru Nvidia. Momentan, în încercare, la fel ca la ETH, de un potențial bottom în nivelul ăsta. Da, vrem să vedem reacția până la final de săptămână și pe urmă tragem o concluzie aici. PLTR-ul corectează și pe el după ce a urcat în 98, un fel de dublu top aici. Probabil se va întoarce spre nivelul de 82 în primă fază. Întan o corecție, după un o corecție normală, cel puțin momentan pentru Nasdaq și S&P. Vedem cât se duce corecția asta. Dacă ea asta din nou sub 4800, it's over aici pentru S&P și merge mult mai jos tot anul. Dacă nu, în continuare sunt șanse ca anul ăsta să fie salvat, dar depinde ce mai face și domnul Donald. Ce mai face Donald? MSTR-ul în continuare se ține bine față de bursa americană aici, odată cu Bitcoin se ține cât de decent. Bun, hai să vedem și Treasury Bonds. US2-ul, dacă ne uităm la US2. US2 corectează, bonzurile cumva s-au mai calmat aici, cumva investitorii se mai calmează și cumpără obligațiuni. Putem să ne uităm și la US10 aici care corectează și e destul de bine. US30 putem să ne corectează și el din nivelurile astea superioare. TLT-ul cât de cât face un mic bounce aici din nivelul ăsta. Cumva piața de bonzuri stabilă, ceea ce poate să dea lucruri bune asta, faptul că ăsta nu mai urcă în momentul când piața pică, ceea ce e destul de decent. Bun, hai să vedem dacă mai e ceva. Am văzut un super chat mai devreme, ne mai uităm și pe chat imediat. BTC a făcut triplă divergență bullish pe one day și USD. Da, am văzut, ne-am uitat mai devreme pe ambele. Corect, da, ca acea divergență să tranzacționeze și să intri în tranzacționarea acelei divergențe, nu e suficient să o ai, divergența respectivă pe care am vorbit mai devreme. Trebuie să tranzacționezi peste 88.000 ca să joci divergența aia și apoi ai target 92 și ai target 98 aici pentru asta. Măcar să închizi peste un 85.3 și e un început. Atâta timp cât nu joci divergența respectivă momentan. Ok? Pentru BTC. Bun. Hai să ne uităm și la OM și ce s-a întâmplat aici pe OM înainte să ieșim. Ai mai cumpăra OM? Nu, n-aș mai cumpăra. Adică nu-mi plac grafice. Ceva e stricat acolo. Chiar dacă face bounce de aici, nu. Adică ceva e stricat. Mai repede m-aș uita la Ondo. Momentan doar ce stă mai bine. Stă un pic mai bine. Aici unde m-aș uita mai repede la asta. Dacă ar veni sub nivelul ăsta de aici de 57 și ar intra în zona asta de interes până în 38 de cenți. M-aș uita la asta, care în continuare arată bearish. Nu m-aș uita la OM, care nu știm exact ce s-a întâmplat acolo. Am mai zis. Unele au corectat 80%, 90% în câteva luni. Asta a corectat 94% în câteva ore. Ok, aici, într-o oră a corectat nivelurile astea. Dacă ar fi o zonă poate interesantă de semințe, ar fi probabil regiunea asta de 20 de cenți, 11-10. Nivelurile astea de aici, tranzacționate din 2022. Care trebuie să întoarcă și ăsta la nivelurile alea, nu? Ca să fie fair value. Ai avut în prima fază un bounce de aici, din 59, te-ai dus un pic în 34, unde era nivelul ăsta din 2024, dar nu e suficient, a zice. Doar ce multe altcoin-uri se tranzacționează mult mai jos, tranzacționează nivelurile astea de aici. Din 2023-2022, adică nivelurile de jos. Asta în continuare stă foarte, foarte bine și era și gluma că în continuare, dacă ai fi cumpărat OM aici în 2024, ai fi fost mult mai bine decât pe ETH, nu? În continuare stă mai bine decât ETH, deci nu e zona. Apropo de ETH BTC moare. În continuare, moarte clinică. Suportul ultimii la un 0016 aici, înainte să tranzacționeze chiar level-urile astea din 2017 de aici pentru ETH BTC. Aici, momentan. Ca asta să fie bottom, știm ce vrem să vedem. Un week în regiunea asta și apoi reluarea de 2-2 și apoi 3 ca să putem vorbi. Bun, mai e ceva aici? Nu. Realul nu face nimic, nu mișcă, absolut nimic, deci nu cred. Oricum nu cred că face, am zis, nu cred că face remontada. Bun, Sol ETH. Foarte bine în continuare. Foarte, foarte bine în continuare. Până când nu sparge 0053 în continuare performează mult mai bine decât ETH aici. Mult mai bine. De când și-a schimbat traiectoria de aici, ăsta cât a picat? Ia să ne uităm versus ETH. Și-a picat 88%. Și-a schimbat traiectoria aia, s-a dus. Ok? Și în continuare arată destul de bine, cu toate că volumele sunt în cădere.
Vedem cât mai ține. De asta am și poziție în Solana. În caz că ETH nu mai performează de bine, măcar Solana să scoată ceva. Angola performează mai bine momentan. Ca asta să fie topul aici, trebuie să pice sub 0,053. Până atunci nu m-aș atinge să vând Solana în ETH. Până când nu văd că pică nivelul ăsta. Aici da. Aici da. Sol BTC, dacă ne uităm un pic. Sol BTC, distribuție aici, în continuare. Poate să facă asta. Înainte să facă asta. Probabil asta va fi soarta ulterior și pentru Sol BTC. Nivelul ăsta de aici, de jos. Cum vedem în momentul de față. Da? Repetă un pic, repetă istoria ce a făcut ETH BTC. Momentan vedem cât mai ține. Probabil poate doar 2025 poate mai ține. 2026 probabil nu va mai ține. Sol versus BTC. Poate nici versus ETH, vedem. Mai facem Etena și ieșim. Etena în continuare bearish. Nivelul de 19-20 de cenți m-ar interesa prima dată și apoi vedem dacă stăm și mai jos. Dar ar fi următoarea zonă care m-ar interesa. DXY-ul moare aici. E bine că mă duc în SUA la final de mai. 95 e target aici. Și din nou nu poți să fii neapărat bearish pe asset-urile de risc. Dacă Trump o rezolvă, probabil asset-urile de risc vor performa bine ulterior, având în vedere cum arată dolarul aici. Dolarul arată extrem, extrem de bearish. Dacă mai mergem un pic pe Forex. Forex, euro versus USD. Wow, 1.14 aici. Și asta e ultima zonă de rezistență pentru euro USD. Asta e ultimul nivel aici. 1.14.6. Pe urmă, dacă urci peste nivelul ăsta, ai 1.18 aici. Nivelul ăsta foarte, foarte bun. Ăsta n-a mai făcut asta. S-a dus direct de aici. S-a dus direct din 1.02. S-a dus direct în regiunea de 1.09. Aici, apoi, acum 1.14. O reacție bună, bună, bună. Foarte, foarte, foarte bună aici de la euro USD. E mai bine să ții euro momentan decât dolari în momentul de față, ceea ce penalti real. Bun. Penalti a la Madrid. Ratează și ăștia? Sau? Bun. Hai să vedem. Sau e? E sau nu e? Nu știu. Pare că da. Sau e VAR. Vedem. Penalti. Bun. Mai stăm 2-3 minute și ieșim. Vă las să vă uitați la meci. Facem live oricum săptămâna viitoare. E posibil mâine să vină acea zonă pe acțiuni, acel video pe acțiuni pe care vi l-am promis. Bun, cam atât. La final de program așa arată bursa în continuare. O zi sus, o zi jos, la fel și cripto, o zi sus, o zi jos. Asta e volatilitate, asta e piața. Ne ținem în continuare totuși de plan. Vedem că pe ultima oră pare că avem ceva urcări aici, doar ce Bitcoin a luat zona de 84.000 din nou ca suport aici și lupt. Fetch, dacă ne uităm un pic la el, 0.45, 0.3 m-ar interesa sincer. 0.3 sub 0.3 ar fi o zonă de interes. Fetch a mai făcut asta și în trecut, nu e nimic extraordinar aici la nivel de Fetch. Dacă ne uităm, avem nivelul de 18 până în 18 cenți a putea corecta, dar a mai făcut asta și în trecut. Dacă ne uităm aici, 90% în momentul de față, mai făcut asta și în trecut Fetch. Dacă ne uităm. Bun. Aici a făcut minus 97% Fetch. Aici a făcut minus 94% Fetch. Deci da. Bun. Bun. Hai să vedem. Dă gol sau ratează și ăsta? Nu știu. Imediat vedem. Nu m-ar mira să rateze și Madridul. Bun, Nasdaq cu 18.000 aici, am zis mai cam atât. Tesla și ea corectează destul de mult la... se verifică, ok. 181 ar fi. Până când atinge 181, nu cred că vedem aici pentru... nu cred că vedem aici 181. Până când atinge, nu cred că vedem bottom aici. Probabil din nou nivelul ăsta va veni. Probabil din nou nivelul ăsta. Bun. ARB, USD... ARB, USD. Ne uităm. Bun, arbitru în continuare destul de bearish. Hai să vedem cât a picat din top. A picat de aici. Nope. N-am luat ce trebuie. Imediat. De aici. Hai să ne uităm. 89%. Nu cred că e departe de un bottom, dar ar mai putea corecta un pic. Nu e niciun fel de șoc. Fetch a luat în primul ciclu minus 95 și a revenit. Bun. Să uite la VAR sau ce faci?
că nu văd nimic aici momentan. Deci, worst case scenario ar putea fi 10 cenți aici pentru arbitru, unde aș vrea ceva. Cred că ăsta își va reveni ulterior, cu un raliu destul de mare. Când vedem, cele mai mari șanse sunt din range-ul ăsta, sub 20 de cenți. Adică spre 20, sub 20 un pic, regiunea asta de aici. Bun. Mergem mai departe, dacă mai e ceva aici, dacă nu închidem, ce-ar mai fi de văzut, Club nu ne interesează, BNTX-ul nu ne interesează în continuare destul de bearish, GMU aici, bearish și ăsta probabil se va tranzacționa spre zona de jos, a dat gol? Nu știu, nu văd, nu pare, mie nu mi-apare că a dat gol. E-Gold. E-Gold-ul sede. E-Gold. 13.36 pentru E-Gold aici. Candela Sima în continuare neatinsă momentan. Candela Sima. Dacă ăsta e bottom-ul, vrei să tranzacționezi măcar înapoi în momentul de față peste nivelul de 14.8 și atunci am putea vedea nivelul 18.722 nivelurile astea și aici ai confirmat de fapt un bat. Dar măcar pe termen scurt vrei peste 14.8 ca să vezi ceva. Ok, relevant. Airbnb-ul, m-ar interesa Airbnb-ul 99-86, dar vă zic în video de mâine. Ok, cam atât pentru astăzi, vă las să mergeți să vă uitați la Champions League. Noi ne auzim cel mai probabil săptămâna viitoare. Dacă apreciați efortul, aveți aici butonul de like, îl aveți aici, o ducem la 1000, zic eu, până să termină live-ul, ar putea fi în cărți aici, zona asta, măcar un 900. Puteți găsi butonul de like aici în descriere dacă v-a plăcut. Ok, ne auzim în următorul. Stay safe, much love, comunitate. Și desigur, Paște fericit tuturor! Banii, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două întrebări, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.